Aprobarea suplimentării linii de înaltă tensiune în satul Pralea? Păi când s-o facem? Dacă am venit la și pe Consiliu acum. Referitor la procesul verbal din 20. Da. Aici erau materiale. Astea da. Dacă sunt... la acel proiect de hotărâri cu taxele și impozitele. Așa. Nu este redactat în formula pe care noi l-am aprobat. Noi am aprobat 5% față de taxele din 2015. Ați aprobat propunerea primarului. A aprobat a mărit 5%. Deci noi n-am înțeles. Nu suntem noi n-am mărit 5%. S-a mers cu indicii. Am vrut să revenim la această chestie pentru că nu am înțeles din toți, niciuna aproape n-am înțeles. S-a mers pe această idee. Nu, 5% este. 5%, da. Sunt taxe care nu au fost majorate, adică erau de primar, la... Suntem primăria cu cele mai mari taxe și impozite după Valea asta. Așa credeți? Eu vă spun. Când la prima ședință vă aduc taxe și impozite de peste tot. Sunt taxe foarte mari. Eu vă spun că le avem mai mici. Noi dacă știam și eram bine informați, pentru că mărește și executivul, mărește și noi ca Consiliu 5%. N-am știut de chestia asta. Cum să mărească executivul? Executivul nu are cum să mărească. Domnul Onel, ați aprobat propunerea executivului, nu mărirea cu 5%. Păi da, uite, chiar domnul Drilea spunea că Comisia Economică a propus 10%. Păi da, și n-a mers 10%, s-a aprobat propunerea. 5%. 5%. 2005. Dar sunt date și care nu au aprobare. Deci asta ce înseamnă? În loc de 100 de lei, plătesc 105 lei pe 2016. Nu aveți indicele de inflație care la se bagă automat, domnul Onel. Deci indicele de inflație, indiferent de aia... Nu s-a înțeles de nici unul dintre noi și am mers pe această plăcută. Da. Haideți să vă spun, codul... Nu, lasă să explic un pic. Codul fiscal care îi iese legea de bază pe care se aplică impozitarea, a plecat în felul următor. Dacă hârtia asta era un leu, anul trecut, pe nou cod fiscal s-a plecat cu 1,3 lei. Și noi am mers cu 1,3 lei, la care s-a propus 10% și dumneavoastră a spus 5%. Și nu. S-a aprobat 1,3 lei propunerea primarului. Și eu n-am mers cu nicio mărire. Și s-a aprobat inițiativa noastră. Eu am mers cu exact ce a dat codul fiscal. Deci nici aia 5% nu s-au mărit. Deci asta este... Deci codul fiscal, când spune și se poate vedea să verifica, nu vă oprește nimic? Deci dacă hârtia a fost un leu, s-a plecat cu 1,3 lei pe lege direct. Baza de impozitare. Acum vă spun altceva. Că poate sunt, într-adevăr, la casele de beton, modernizare și cu anumite bunătății s-au mărit. Dar uitați-vă la casele din chirpiș, ăla care a dat 600, dă 680 sau 70 de lei. Ăla care a pus beton plătește că a pus beton. 10.000 de lei. Dacă și-o mai colat șapru și canastră cu chestie, plătește 20.000 de lei cu cigare îmbunătățit. Și peste 4 ani o să plătim tot 20.000 de lei că avem apă și canal cu bunătățit. Și buloi, și buloi. Și depandare. În toate domenii. Cel care își face o încălzire pe deci asta investiții proprii, apă. Dar de ce nu vă duceți să faceți o interpelare? Asta sunt tot aleșii noștri de aia mari puși acolo. Îți dă prin ordonanță de guvern. Haideți să începem sau ăstea la diverse să putem discuta la urmă. Începem ședința sau așa, discutăm. Potrivit legii 215, a fost convocată astăzi de ședință ordinară prin dispoziția ultimat numărul 546 din 11.12.2015. Din cei 14 consilieri sunt prezenți toți 14, majoritatea este legal constituită și ședința își poate... Se poate da curs, poate începe.
Domnule primar, vă rog să prezentați proiectul ordinii de zi. Cum ați fost încințați, la ordinea de zi aveam o proiecte de hotărâre privind de hotărâre plus punctul nou diverse. Vă rog dacă sunteți de acord să implementăm ordinea de zi. Următoarele puncte, proiect de hotărâre privind aprobarea sutraversării linii de medie tensiune în satul Pralea, comuna Căiești, vă spun unde este, și un proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului rectificat pentru anul 2012. Ne-au trimis o hârtie ieri, nu? Cu 20 milioane și nu știu cât. Și mai sunt 20 și ceva de mii încasări suplimentare la bugetul pe anul ăsta, care au fost rectificați. Dacă... Cine este de acord cu proiectul ordine de zi? Cu suplimentare. Suplimentarea, precizarea pe cele două proiecte de hotărâre au avut comisie juridice. 1, 2, 3, 4... Domnul Vătămanu. Nu, nu mai. Am un dam. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cine se abține? Că n-avem prezent. 2, 3, 4 persoane, dar 14. Conform regulii stabilite dumneavoastră, președintele ședință pentru următoarele 3 luni este domnul Trilea Ion. Supunem la vot. Proiectul de hotărâre prin care se alege domnul consilier Trilea Ion în funcția de președinte de ședință pe o perioadă de 3 luni. Dacă sunteți la nevoie de proiectul de hotărâre, așa se cere mai bine. Nu, nu a fost așa. Nu, asta sunt noile reglementări. Dar poate schimba manicula mea, să vedem manicula mea. Dar dacă așa se cere, pe 3 luni prevede legea. Să dăm... Cine este pentru? 13. Pentru și dumneavoastră v-au ținut. Domnul președinte, înainte de a vă prelua activitatea, consult părerea domnilor consilieri asupra conținutului proceselor verbale din 20-11, prima dată, și pe 26-11. Cine este pentru proiectul, pentru procesul verbal din 20-11? Deci prima ședință, ședința ordinară, nu? Deci că s-au discutat și putații, nu? Da. Dacă aveți obiecții, spuneți-le. Ce nu e ok? E clar că am spus și colegii mei. Deci noi am aprobat mărirea taxelor 5% comparativ cu anul trecut. Deci atât știu. Dacă e așa, vorbim tot ce vorba. Noi așa nu la tot. Și așa mi se pare mult. Am propus 1%. Sunt comuni unde merg pe aceleași taxi. Dar am zis, nu se poate pe aceleași taxi, merge cu 1%. Cei din comisie au propus 5%, s-a supus la vot 5% și a rămas 5%. Dacă este altfel, înseamnă că nu e regulă. Și ni se spune că noi vă mărim taxele. Deci noi care vrem să rămână taxele cât mai mici sau să nu îi mărim din loc. Eu știu că anexele, fac eu o precizare, anexele care prevedeau creșterea propusă de domnul primar nu a fost aprobată, s-a aprobat cu 5%. Dar la grila dată din codul fiscal. Nu poți să vii mai puțin din codul fiscal. Trebuia un alt mod de calcul cu condiția asta. Iar parte din anexe nu era cu creștere de procent. Era cuantum între și între. Și dumneavoastră au revenit asupra acestei aspecte. În fiecare an aprobăm măriri cu 10%, că e inflație, că e una pe iată. Nu, 5%, cât ați spus dumneavoastră. Cam 10% s-au mărit în marea majoritatea anilor. Dar pe codul fiscal. Deci sunt comuni care le-au menținut pe loc. Deci nu le-au mărit deloc. În la ședința următoare, chiar vă rog pe cei care aveți informații la alte comuni, să aduceți taxele și impozitele la alte comuni, să ne documentați. Așa și eu pot să spun că nu știu ce eu spun, că pe toată perioada mandatului care le-am avut ca primar, n-am mers decât cu mărit și le-au dat legea. Și nu știu, din consilierii pe poate vă aduceți aminte. Eu n-am mers cu mărit nici de 10, nici de 5, dacă codul fiscal a spus că se pleacă la baza de impozitare, de la ea se pleacă, că altfel încarcă legii și nu am voie să o încalc. A doua, cel mult să mers prin cele de inflație care tot prin lege ești obligat să-l aplici. Dar nici vorbă, că de ce vă spun, dacă astăzi sunt locuințe care dă 60 de lei pe azi impozit. Nu zic că nu știu cum sunt, dar nu mi se pare normal. Faceți o medie la 2000 de poziții de rol, încasăm în jur cu tot cu taxi, fără
nu numai impozite de casă, tot ce înseamnă taxe locale la buget local, 7 miliarde maxim. Împărțiți, vedeți că e 350 lei media de casă. Dar avem peste 500 de case care plătești 5, 6, 7, 8 sau 10 milioane. Ori sunt 500 de case care una cu alta plătesc 1 milion, 1 milion 200. Deci și mărei de taxe am făcut. Puteți face să analizeze între proiectul de hotărâre și hotărârea finală. Să vedeți cum... Cum iese. Cum iese. Da. Sunt momente când nu mă irit, dar ori tind să cred că să fac discuții din neștiință... Dar deja cred că vorbim prea târziu pe proiectul ăsta. Adică se lucrează, doamnele de la compartimentul contabil. Sunt făcute declarații de impunere. Exact ce ați aprobat nimeni. N-a venit nimeni cu ceva ascuns în fața dumneavoastră. Tot vorbim. Vorbim când s-a făcut, nu. Pe ce s-a discutat? Am discutat o oră pe proiectul de hotărâre. Într-un loc unde s-a greșit și a complementat Ramona foarte bine, când a zis că pune pe taxe locale 5% și nu s-a pus. A rămas fără majorare. Nu, a fost la propunerea noastră. Da, corect. Mă rog, asta. Pentru că erau anexii care nu erau cu procent, erau cu contul, între și între. Și domnul primar a propus o sumă, undeva la medie. Trebuie să fie informat populația de adevăr, să știi. Spune-i merg, poți nu-i voi de... Voi posibilitatea... Domnule, știți de ce este așa? Aveți perfect dreptate. V-am zis unde este paradoxul de care să lovesc cetățenii. Acum la noi, vă arăt urbanismul, se plimbă la case unde sunt construcții noi peste tot. Cu declarații de impuneri, din ce-i făcut, am referat zilnic pe masă. Este normal că au fost oameni care au dat 70 de lei și au construcții anexe de 3 ani, 4 ani și ne-am impozitat de 60 de lei. Și acum când ne-am adus la realitate și s-o vede că dă 3 milioane, o, mi-a mărit primăria taxe de nu spune că de fapt. S-au reînnoit coșmelia. Că vine cineva la primărie, trebuie murit în sensul ăsta. L-a murit, da. Cine va muri, măi, taxele. Și pătrunea noi și dură. Hai, veniți, vedeți care, dați-mi un nume, un om care e răuvoitor. Să vine să spună că i-a zis cineva la primărie, a mărit consilierii taxe. Nici bocul n-a fost. Haide, o dăm pe altă parte. Puteți să muriți cu aspectul ăsta? Obiecții la procesul ăsta verbal din 20 ani, mai sunt? O să fie de acolo fiecare cine, să vă spun. Mai sunt o dată la vot, că să... Cine este pentru procesul verbal din 20 ani, 10, 11, 12. Mă abținem că nu mă tămâne, da? Domnul Moșoare, v-ați găsit. Cine este pentru procesul verbal din 26-a 11-a? Ședința extraordinară. Da. Extraordinar. A fost, da? Domnul Matei, votările 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Împotrivă? Abțineri? Eu l-am spus care a fost motivul. Dar următoarele s-au căutat, n-a fost. Da, n-a fost. Și celălalt trei... Da, n-a spus. Puteți specificați acolo care e motivul din ne-am abținut. Nu m-am abținut eu, pentru mine. Da, nu a fost. Nu s-a fost. N-a făcut ședința de comisie. Nu știu dacă e vărat, nu știu dacă e proiectul de ședință de comisie. Așa spune legea, așa faceți. Bun. Domnul președinte Drilea, vă rog să răspundeți. În momentul în care ca ședința trebuie picioare. Așa e respectul față de colegi. Asta e respectul față de colegi. Stimați colegi, în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru încrederea care mi-ați acordat-o să prezintez ședințele din Consiliul Puternic din 3 luni, cu toate că ieri la ședința de comisie, care am avut o comisie economică, m-am abținut și am vociferat decizia dumneavoastră pentru că mandatul mi l-am preluat acum 5-6 luni, pentru că un președinte e prea mult de ales pe 3 luni. Cum ați votat dumneavoastră atunci, nu știu. Da.
era cel mai bine, ori în ordinea alfabetică, ori în ordinea cum suntem trecuți. Ce ori lunar fiecare ales din cuvânt. Dar dacă așa ați votat, nu așa rămâne. Nu mai avem ce face. Nu mai avem ce face. Așa terminăm mandatul ăsta. Trece după momentul care este. Vreau să precizez înainte de a începe ședința. Trebuie să respectăm niște reguli, care dumneavoastră o parte le-ați uitat. Să nu vă supărați. Regulile în ședință sunt așa. Nu. Până când nu este interpelat și dat cuvântul, nimeni nu are voie să ia cuvântul ăla. Trebuie să ne respectăm între noi, ca colegii primari. Aș ruga și domnul primar, domnul primar, după ce fiecare consilier ia cuvântul, dacă vrea răspunsul, să-i dea răspunsul. Nu este obligatoriu, dar la o parte, dacă dânsul consideră să-i dea răspunsul, dar să nu intervină în timpul discuției a vorbitorului. Acum îi dăm cuvântul domnului primar să-i spună. Da, proiectul de hotărâre numărul 2 este aprobarea se aprobă demararea procedurii de contractare a serviciului de exploatare la drum auto pentru masa lemnoasă din pășunea Pralea conform APV numărul 874852554254256, masa lemnoasă ce conține următoare specii tratamente: lemn de lucru fac 5 metri, anin 13, foc brat 3 metri, fac 85 de metri cub, anin negru 58 de metri cub, carpen 1 metru, mestec între noi. Se aprobă ca preț de referință pentru categorii de masă lemnoasă prețul la articolul 1, 55 lei metru cub, la care se adaugă costurile generate serviciile de exploatare și exploatare. Preț final ce va fi stabilit de către biroul financiar contabilitate din cazul primăriei Căiți. Eu mă gândeam aici să spunem că prețul final să fie aprobat și de consiliu. Scriem, continuăm aici, dacă sunteți de acord cu aprobarea Consiliului Local. Cum? Și după ce faci licitația? Păi, dar în funcție de aia. Că se licitează, faci prețul de referință și îl aprobă Consiliul Local. Păi și dacă licitezi un preț și Consiliul nu e de acord, cum faci? Mă rămâne la stabilit, pentru licitație. Întorci prețul la licitație? Nu îl întorci, dar tu faci prețul de licitație cu prețul de referință dat de Ocolul Mere, poate să-ți iasă 1.100.000, 1.200.000 lemnul de foc, că l-ai prețul de referință în locul, la în rampă. Nu, mă gândesc. Dar consiliul nu de acord cu prețul ce face? Anulezi licitația? Deci, dacă am discuții cu voi, nu știu preț, cum au vrut ei? Nu, domnul primar. Dar pe un preț înainte și o scoate la licitație. Mă scuzați că intervin. Ce se întâmplă? Ai făcut un proces tehnologic acela care primește parchetul. Să vedem prețurile atunci. Noi vorbim marfa în târg și noi vorbim de preț aici. Nu. Facem un proces de negoție și anumim prețurile după aia cu domnul aprobare. Și vedem care nu se acoperă la școli și la primărie, dăm la populație. Pe bază de tabel la oameni mai înăcăși. Eu așa e părerea mea. Da. Mă rog, hai să mergem mai departe. Articolul 3. Se aprobă ca sortimentele lemn lucru și lemn de foc menționate mai sus să fie vândute astfel. 30 de metri lemn de foc fac la școli din Comuna Căiuț, 30 metri cub lemn de foc fac la sediul primăriei Căiuț. Diferența de cantitate masă lunasă va fi vândută către cetățeni pe bază de solicitare scrisă. Serviciile ce se vor contracta potrivit prevederea articolului 1 vor include și transportul la instituțiile prevăzute la articolul 3. Articolul 5. Primarul va duce la îndeplinire. Discuții, dacă sunt. Vă rog. Numai pe marginea proiectului de hotărâre v-aș ruga să vă referiți, nu vă întindeți în altă parte și odată aveți dreptul la cuvânt. Atunci nu aveți dreptul să mai interveniți. Vă rog. Da, domnul Roșca. Da, aici... Poftiți, luați cuvânt. Prețul face referire la vânzarea lemnului sau la prestatorul care... Nu, no, deci prețul de vânzare de referință este 55 lei la care se adaugă... Că costă materia 5 lei. Un exemplu, metru cub. Cât e exploatarea de metru cub? 60 de lei. De 65 cu 55 va fi 1.300.000. Da, dar cel care prestează serviciul de doboră, secționat, scos la drum auto, trebuie să participe la o licitație. Da, păi da. Și trebuie să... Sau o ofertă de preț, da, tot o formă de licitație. Cel mai mic, pe care... Da, da, da. Deci prețul cel mai mic, care face prestarea cu cel mai mic preț. Și abia atunci putem stabili prețul final. Dar dacă prețul care se ia la licitație, să spun 55, și cu ăștia 55, facem prețul de... cu referință la lemn, la metru cub. Eu v-am zis înainte, ați văzut că... Da, influența de prestare.
Vă mulțumesc că vreau cuvântul domnul Vicin prima. Vis-a-vis de prețul? Da, pe ea să ridicăm. Nu, ridicăm mâna. Vreau să-i completez domnul Roșcan, că a spus acolo domnul primar prețul de marcare. Nu, e prețul de exploatare și doborât fasonat. Da. Și de marcare. Și de marcare. Este separat. O polumeren, pentru că marcă 180 metri, dar e peste tot și căitul, dacă îți marcă, nu intră în serviciile contractului pe care avem o polumeren? Nu, e separat. Da. Asta se părea un prețul de marcare. Vă mulțumim, da, cu domnul Lung, Gheorghe. Ce aș vrea să știu, exact pe unde se face exploatația asta? Eu nu știu dacă mai este lemn sau pădure comunală. Aveți APV-ul, da? Eu am fost pe acolo și știu foarte bine ce. Exact zona unde este parcela 3B. Asta, chiar sunt parcele. Deci aș vrea să știu exact unde. Și din curiozitate vreau să mă duc și eu să văd ce e acolo. Dar chiar vă rog, fără dor și poate, chiar vă rog să vă și implicați ca să nu mai fie discuții în acțiunea. Nu, dar chiar vreau să văd dacă mai e ceva acolo sau ce este. Nu că v-am luat noi 3 ani, am fost prin zona aia, zona. Dacă nu erau bănuiesc, că cei de la Ocol nu marcau de nebun, dar mă rog, nici o nu știu exact. Dar e marcat? M-a spus că deja... Dar e marcat, le-am... Dar poți să scoți la citat ceva ce faci? Nu, dar oricum vreau să știu și unii parcele aia să mă duc după ceea. Parcela 3B, când doriți, chemăm. Am să mă interesez. Pădurarul care ies, să meargă. Am să mă interesez. Vă rog frumos. Da, vei, domnul. Nu, atât. Poftim, domnul Mate. Aș propune ca gestionarea acestei mase renovase să fie pădurarul care pădurea în primire. Păi. Să nu mai punem pe altcineva, să mai fie pădurea și alți oameni, în afară de ca să gestioneze masa renovase. Da. Masele noastre se vin numai pentru locuitori din Comuna Căiuță sau și prin Comunii Vicinale? Cei din Comuna Căiuță, e clar, pe bază de solicitare. Deci nu vin din la Brăila solicită și ia ăla din Brăila. Nu, pe bază de ce? Că era rândul trecut și tot zis domnul Manoli, cu partida trecută. Am avut 300 cerințe, nu 300, vă 560 metri, cum? Nu a prins, dar copii, n-au venit 10 SLM. Deci, pentru cei din Comuna Căiuță, clar. Și de ce am zis, am mers cu ideea la drumul auto să-l scoată, că zic eu că e mai bine digestionat și vizibil și văzut, ca să nu mai să creeze... Și de acum vederea protecției muncii, nu-i dăm voi protecția muncii și intru cu direct în păduri. Păi da, da. El le-a de la drumul auto, vine încărcat, tot plătit și-a plătit. Da. Bine, domnul Matei, mulțumim. Dacă mai e cineva care dorește să ia cuvânt. Dacă nu trecem la punctul 2 din ordinează, domnul primar să prezintă. S-o punem la vot, da, am uitat. Punem la vot. Care-i pentru? Domnul. Deci 13 pentru. Abțineri? Și contra. Contra niciunul, o abținere. Da, vă mulțumim. 13 pentru. Trecem la punctul 2 din ordinează. 3. Primul punct. Restul este rezilierea unui contract de concesiune 7888 din 2007, încheiat cu Novac Fântina pentru nerespectarea clauzelor contractuale. Pentru neplată. Dacă sunteți de acord. Da, suntem de acord, dar cu plata la zi. Dar noi mergem, îi dăm o judecată și așa ne judecăm. Și plata la zi. Și după aceea suntem de acord să rezilieze contractul. Dar trebuie să-l, oricum, trebuie să rezilieze și prin contract, ca să ne putem îndrepta în contract. Nu-i mai fost, domnul Matifa. Noi ne-am angajat că rezilierea acestor licitații și condiții. Ne-am asumat aceste condiții, de exemplu. Eu zic ce am spus, ne-am asumat. Nu mă duc să-i contract. Nu ne trezim toată în judecată, că au avut ceva trecut în căinul de stat. Avem, am mai avut câteva zile de procese, n-am pierdut niciunul. Atât. Toate. Domnul... Adică dacă menținem statul care e procesionează sau nu, dă cuiva, ce zic, s-adună și el nu are nicio intenție de a duce. Dacă ne aducem aminte pentru cei care au fost mai vechi, acum 10 ani când s-a început broma asta cu casele de vacanță cu Lătătușul, eu am spus că e ficțiune. Acum s-a ajuns la tot că a fost ficțiune. Deci atunci m-am abținut la așa ceva. Știam că e irealizat. Am avut 2 miliarde 3 la comună fără nimic și a rămas și terenul. Tot ficțiune se numește. Dar și nu ai încheltuit banii acolo.
Era vorba de Pania, Iauții, compania Iauții folosim o mare parte tot acolo, pentru ce este nevoie, transportori, curent, drumuri. Păi să avem permisiune la noi, pentru care sunt și solicitări, o să facem ce e. Uite, chiar am vorbit cu cineva, nu dau numi. Domnul Olier. Nu-i de ascuns, chiar cu unchiul vostru. Rezabil de el se duce, se interesează să-și tragă curent acolo. Mă uitam, din ce am discutat, se duce la vreo 20 ceva de mii, cu eu, cu tot. Am cerut oferte, că de ce câteodată dai în paranoia așa? La două, trei firme nu mi-a venit una, mai puțin de 2 miliarde și ceva. Le-am zis, bă, mi se pare foarte absurd să faci contract, să dai 2 miliarde pentru transformator, și trei stâlpi. Normal e și trei stâlpi. Toți care vin cu soluția vin să tragem curentul de acolo, de la biserica, pe stil vechi. Zic, dar ce să mă duc acolo când am rețeaua în spate, la 50 de metri? Deci dânsului îi dă o soluție bună și nouă ne dă soluție la mama înainte. Transformatorul va fi pentru jumătate de sat, de la mare. Știu, că știm tocmai, dacă e să-l pui, pui unul mare care se duce pentru tot, nu mai, dar și zona aia este, că sunt câteva loturi vândute și sunt acum disponibili care vor să mai facă o pensiune, două, trei, mărește gradul de impozitare, de eficiența comunei. În capul satului, la priză, 160 de volți față de 220. 172. Îl plătești factura 220. Ar trebui să zice ceva, o comisie la RS, doi, cât scrie contractul? Dar nu din RS, îți plătesc mai, la ca să mergem mai repede, dacă doriți, nu le sar, discutăm punctual, tot așa mai avem proiectul 4, 5 torpuri zilei de contract de concesiune. Eu am zis ceva la începutul ședință, să nu facem dialog. Nu are nicio rădăță. Avem pe domnii invitați aici, dânsul sau autorii. Foarte bine că au venit, putea să vină și mai mult. Dar sper măcar să plece cu o notă bună din partea mea. Dacă noi ne acoperim cu discuția... Dacă mai sunt discuții la proiectul 3. Domnul Olier, potrivit. Eu sunt de acord cu rezilierea acestor contracte, pentru că dacă nu s-au achitat de clauzele contractuale, dar am o nelămurire. Deci la doamna Novac scrie prețul, nu scrie cu cât este datoare la Consiliul Local, ce datorie are. La Cășuneanu scrie suprafața 38 de hectare, virgulă, cât, 5.000 și ceva de euro pe an. Așa? La Roman Impec SRL are trei contracte de concesiuni, nu scrie nici prețul, nu scrie nici cu cât e dator primăriei Căiuți. Are trei contracte de reziliere, nu scrie nimic, nici preț, nici suprafață, o parte din suma lui Paienco este permisă și preluată de sediul administrativ Comuna Uituz. Mă au în afară de, erau 200 și ceva din ani, cred, nu? Mă au imputația de la Curtea de Conturi. Taxa de excavare. Taxa de excavare, 200 și ceva de milioane. Și o parte din ele, da. Că mă aduce, e aici Ioana? Deci în competență privoasă este să... Bine, la Cășuneanu nu mi se pare corect. Deci este trecut suma de trecut. Dar la Roman Impec SRL, trei contracte. Nu scrie și pe față. Pe cele trei contracte. Dar mai am întrebat. La proiectul de revizie. La față și spotul nu face mai înțeles. E altă hotărâre. Alt proiect de hotărâre. La Roman Impec SRL. E alt proiect de hotărâre. Asta e alt proiect de hotărâre. Doamna Veronica, 470 de lei. La Roman Impec vorbesc, la Roman Impec SRL, e ultimul proiect. Daideți ca să trecem în rând, că ajungem și la el. Da, crede și la... Domnul, s-a înțeles treaba. Pentru să prezint o situație... Dar scrie, domnul... Ce au ei de achitat pe concesiunile care sunt. 800 și ceva de metri, vedeți că e doamna Roman. Că eu știu ce se întâmplă la anul, o să vină cu insolvență. Noi le aprobăm acum concesionarea. Asta sunt 90 de metri, domnule. Dar vin cu insolvență, vin cu bani. Asta parcă ai fost cel sub care ai spus să nu... Da, da, eu am spus, dar eu ce zic aici? Da, dar poți să-mi dai un răspuns. Deci la Roman Impec SRL, la mine pe materiale nu apare suprafață și preț. Bun, mulțumesc. Domnul Lungu mai are ceva. 530 de lei anual este unul și... Dacă observați, este un act adițional. Doamna a pus la dosar doar act adițional la contractul de concesiune inițial din 23.10.2000. Ați că este 526 de lei. Care a pus, nu ca preț, da, 526 de lei. Eu vă spun, la Roman el nu este de acord să rezilieze.
Pentru că noi având să-i dăm bani, el zice să face compensare. Nu putem face compensare între unitate teritorială administrativă și societatea Dânsului. Dânsul trebuia să plătim și noi. Da, știu, a fost cesionat, concesionat. A fost cesionat tot prin hotărârea dumneavoastră. Da, e cesionat de la cineva. Baza este, contractul de concesiune. Și vă spun, vă spun de ce s-a concesionat, dacă vă aduceți aminte cei vei. La ce concesionat? Dar aveți un indicativ, un număr cadastral și care este pe nu mai bine este, dar omul trebuia să vadă, nu se duce neamul el sau cineva. Să vadă. Deci, dacă vă aduceți aminte cei vei, sau făcut cesiunea de la cei care aveau, în momentul când se lucra drumul Brălii și au avut baza lor de depozit acolo, că acolo sunt terenurile. Și dânsii s-au concesionat de la ceilalți pentru că le stricase. Cesionat. Da, da. Să trecem, am trecut asta cu pădurea. Mai este. La trei suntem. Domnul Lungu, nu, mai are. Doar legătură la concesionare. La Cășunea. Haideți să vorbim de trei, că ajunge și la Cășunea. Nu știu, dar să vorbim de toate și le aprobăm firul. Novac. Suntem la doamna Novac. La doamna Novac. Cine este asta? Care-i pentru la funcționarea la menținerea contractului de concesionare la doamna Novac? Care-i pentru? Vă rog, eu, doamne, Novac, mai vă rog, una de la Prarea, care a fost la pădura, soția pădura. Nu-i soția mai contează cui o fi și cui nu o fi. Da, chiar de-a fost sau nu, da. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu m-am spus. La punctul 3. Împotrivă. Abține. Domnul Lungu și domnul Vătămanu, da? Da. Trecem mai departe. Da, la Paienco? Reziliere. Aici am ceva de spus. Da, poate, domnul Lungu, continuă. Nu știu ce este păcat aici. Vă spun că veneau niște bani buni. Nu știu. Și nu mai vin. Bun. A plecat Cășunea. O să recuperăm banii că am trimis la Oitu. Că ea poate să-i tragă mai ușor, că el e acolo. Problema este în felul următor. Ați văzut ce-o lăsat acolo? Am văzut. Ce-a lăsat? Numai dâmburi, numai prundiși, numai... Deci noi am dat Cășunii. Trebuie să-mi dea Cășunii înapoi, nu dâmburi, alea nu, piatră, nu... Dar noi n-am dat Cășunii acolo, domnule. Hai să-mi dea aici. E zonă de Cășunii acolo. Aia lăsat... n-a fost niciodată zonă de Cășunii. Aia e zonă, mergem acolo și ne uităm pe aia. Zonă de... teren. Păi, acum, da, acum. Și dinainte, dar... Dar a schimbat cineva terenul. Nici n-a escavat decât tocmai în marginea aia în râpul. Și-o făcut dig de protecție în zona prejurcie. Atunci păi să-și fac cum dacă, dar în anii aia care domnul e tot plătit de 10 ori terenul. Vorbim pe rând. Vorbim toți. Deci el acum să niveleze, că a luat nivelat, să niveleze toate dăvurile și n-a avut nicio problemă cu el. Păi numai prundiști, numai cărat, piatul prundiști, prundiști. Dar eu vin cinci, nu rândim, că asta e realitate. Deci s-a retras de acolo și a luat utilaj, să niveleze măcar tot terenul. Eu am spus că lista trebuie la început să înscrii, după aia nu mai. Bă, că iar ne acoperim cu discuții, dacă nu apelez la cele trei măsuri care sunt. Da. Din votarea Consiliului. Avertisment, invitația afară și suspendarea ședinței. Dacă se întâmplă, la o să. Domnul Vătămanu. Problema este, noi aici am copilărit în comuna asta aici și acum au fost pășunii, domnule primar, și uite, ca să ne vadă lumea la televizor sau știu unde să ne mai vadă acolo. Din dați bine pe sticlă, să știți. Poftiți? Dați bine pe sticlă. Așa. Acolo pășune a fost de când eram eu copil mic și pășunii trebuia să rămână până la trotuș. Și așa, chiar că s-a întâmplat, s-a dus tot cu stiului, praful s-o ales. Vă mulțumesc, să trăiți, domnul Drinea, și vă mulțumesc că m-ați acceptat. Da. Mai e cineva de proiecte. Mai sunt? Poți să... Dacă mai sunt discuții. Domnul primar. Dacă nu mai sunt. Eu, din ce știu și eu, sunt la copilărit în comuna Cărșca dumneavoastră, cred că am bătut mingea pe acolo mai mult. Dumneavoastră, nu știu dacă ați fost de 10 ori toată viața pe acolo. Eu vă spun exact. A fost, și eu vă spun, lăsați-mă să vorbesc. Vă rog, ați vorbit. Mi-aduc aminte când era terenul CAP-ului, era... până la al treilea stâlp, sau nu știu unde să... undeva cam pe unde este lacul. Până acolo era tot timpul cultură. Dar unde a avut Cășuneanu, nu vă...
dau din loc dreptate. Pentru acolo a fost și e balastul din totdeauna, este teren netrebnic. Sunt 150 de metri, cred că, din digul lui până în albia trotușului. Ori cred că trotușul la 2 ani ajunge până acolo mereu. Nu mai vorbim, dar deci vorbim, era un teren de 38 de hectare care stătea în dorul Leli și care a încasat comuna peste 2 miliarde și ceva pe el. Vedeți cât e prețul unui hectar de teren și vedeți câți bani era. Dar vorbim, trebuia pășunii, unde-s bolovani tot pășunii, unde-s mărăcinii tot pășunii, unde ați mai copilărit în căiuțul ăsta? Că peste tot pășunii, dumneavoastră și domnul Contofan ce mai susțineți, pășunile astea, așa, trebuia să stea acum să avă copaci pe ele. Da, mă rog, asta e viața. Ați terminat, domn primar? Da. Vă mulțumim. Dacă mi-ați permite și mi-au menut să-mi spun părerea la aceste trei proiecte de reziliere a contractului pentru terenul care concesionat. Una la mână. Trebuia bitul cu o situație dacă sunt achitate la zi impozite. De asta le-am remunerat. Deci cei care n-au plătit le-am reziliat, iar noi cu toți ceilalți care au mai fost. O să apare iar insolvenții, cum apare și luat bani din conturi, întrebați fetele. Că aici, în toată treabă, că nu sunt de acord cu reziliere. E și normal, trebuie să... Să știți că nu-i bine, că rezilierile astea, dacă le punem ca bani, nu mai vin bani. Nu mai vin bani la buget. Posibil că și unul nu rezilia în viață pe aia în cop. Cred că situații financiare sau altceva. Nu știu ce se întâmplă. Când erau alte firme care puteau să le mențină, să dezvolte, să facă locuri de muncă, asta a fost ideea. Deci a fost o idee prin care zic să dezvoltă zona. Mergem mai departe. N-a mers. La punctul, la aprobare proiectul numărul 4. Păi nu, ăsta dacă... Da. Asta la aprobare. Numărul 4. Cu Paienco? Da. Nu l-am aprobat. Păi, cine este pentru? Pentru, dragi. Cine s-a abține? Și cuantă? 2, 3, 4, 5 persoane s-a abține. Stați-mă un pic să-mi consemnăm. Domnul Ușca. Domnul Antoniu, domnul Vătămanu și domnul Vânceanu, nu? Eu? Vă abțineți? Am impresionat doar pe Cosică. Mă scuzați. Deci, dar nu, era că era cum mâna și cred că ai fost domnul Vătămanu, da? Și eu, și eu. Și domnul Lungu. 4 abține și 10 voturi pentru. Același proiectul numărul 5, aceeași discuție cu Roma, dacă sunteți de acord. Care pentru rezilierea contractului Roma? 6, 7, 8, 9, 10, 11. Împotrivă? Abține? Abține. Una, două, dacă ai ridicat vreo la telefon. Trei. Domnul Cătălaru și domnul Rău. Mergem la punctul 6 din ordinea de zi. Avem proiect de hotărâre prin care declarăm starea de insolvabilitate pentru debite aflate în evidențele contabile a mai multor persoane. Deci, cum știți, am mai avut cazul de astea, banii nu se... Ei nu sunt scutiți de a plăti aceste debite, se duc într-un cont separat, iar când vor avea nevoie de cea 5 ani, vor fi urmărite. Dar cu cine ajută, este la crearea noului buget. Când nu mai apar ca sume, ca venit. El nu vor face venit niciodată. Dacă aveți discuții pe acest proiect. Vă rog, domnul Oanier. Întrebare. Aceste persoane, amenzile sunt venite pe 2015 sau? Noi, din urmă, tot. Din urmă. N-avea, deci ăsta care, cum e, organul Nicolae Alisașu. Astea curente nici nu se bag din solvență. După o anumită perioadă, 5 ani. După 5 ani de urmărit. Am eu o problemă. Și mai stă încă 5 ani. Eu, personal. Mureșan, dacă nu-l prindem cu nimic încă 5 ani undeva, abia atunci. Dacă... Din consilier mai are ceva de adăugat aici la proiectul de hotărâre. Dacă nu, punem la vot. Care-i pentru? Împotrivă? Nu, hai să zic ce vă duce. Bun, vă mulțumesc. Am revenit în atenția dumneavoastră cu proiectul de hotărâre prin care o să scutim, dacă nu ați aprobat, de penalități. Deci știți, până la 31 martie 2016 cu 100% penalitățile, până în iunie
cu 70%. V-am zis, este o ordonanță de urgență, într-adevăr, nu citisem până la capul data trecută. Eu am luat această decizie, că normal, când revii cu un proiect de hotărâre, trebuie să mai aduci ceva în plus. Eu am luat această decizie pentru, sincer, a veni în întâmpinarea mai multor cetățeni, că am discutat cu o parte din consilierii comisii, am teancul de dosare pe masă, sunt care au 3 milioane debit și 4 milioane penalități. Este o lege prin care statul le-a favorizat tuturor cetățenilor din România. Vă rog. Un favor, să spun așa. Vă rog, ascultați aici ce spune la proiectul. Și cred că eu astăzi vă spun că suntem singura, cred că singura comună, din ce știu din județ, care n-a aprobat această ordonanță. Să treacă prin Consiliul Local să fie aprobată ca un număr de 800-900 de familii și persoane juridice să beneficieze de aceste reduceri de majorări, nu debite. Am mai vorbit, deci putem lua în calcul că nu a venit cu ordonanță de urgență care spune plătește, scapă. Nu. Este dată pe termenii, asta ca să-și mărească, cred că, încasările la stat, cu perioade bine definite și cu, cum să vă spun, ordonanța, cu un termen foarte bine definit, până la ce dată toți cetățenii, persoane fizice și juridice, pot achita statului debitele și să fie scutiți de aceste penalități. Eu am considerat că nu putem face în Consiliul Local o obstrucționare față de cetățenii comuni, care v-au trimis aici. O să spuneți că sunt demagog, dar sunt. Pentru dacă statul i-a dat prin lege ceva, nu cred că v-au trimis aici ca să oprim ceea ce statul îi conferă. Dumneavoastră decideți și vă asumați. Mulțumesc. Discuții. Ați auzit un punct de ordine de zi, care este puțin cam numărul 7. Ați auzit că au mai fost o trei ori. Problema cum s-a făcut sub altă formă. Aș lua dumneavoastră fiind cuvânt, aș vrea să îi explicăm. Noi, Comisia Economică, ieri am aprobat favorabil, pentru că ne-a explicat destul de bine cum e situația și care sunt debitori. Așa. Acum dumneavoastră vă expuneți părerea. Vă rog frumos să luați cuvântul, dar fără să acoperiți pe domnul. Deci am spus și prima dată, am spus și a doua oară. Și spun și a treia oară, când s-a supus hotărârea respectivă. Deci favorizează și pe cei care au de plătit, favorizează și bugetul local, pe noi, ca Consiliul Local. Deci noi încasăm niște sume și oamenii reușesc să-și plătească niște datorii. Deci a fi exact cum a spus domnul primar, chiar ură din partea noastră să nu aprobăm așa ceva. Este, asta este părerea mea. Bine. Dacă mai aveți. Domnul Matei Laurențiu, vă rog. Da, eu, din punctul meu de vedere, susțin ce am susținut și la cealaltă ședință. Pe termen scurt, pe moment, ne bucurăm că încasăm niște bani. Pe termen lung, se formează un precedent, un precedent rău, deci care va duce la crize și mai mari. Și o ținem din criză în criză, din scutiri în scutiri, și niciodată nu o să avem bani la buget. Pe de-o parte mărim taxele, pe de-o parte pe unii scutiri, nu este corect față de cei care sunt buni, la vinci și își plătesc datorile la zi. Da, vă mulțumim mult. Domnul Anial are cuvânt. De baza acestui proiect, aș avea și eu de spus, deci și eu m-am abținut pe timpul, sper să mă abțin și acum. Sunt de acord, și vă rog, doamna secretară, să menționați în procesul verbal, sunt de acord cu această scutire de majorări de taxe la persoanele fizice, mai puțin persoanele juridice, care da, sper mulțumim. Că au destui bani să-ți plătească datoriile și majorările conform contractelor pe care le are cu primăria, că s-au asumat această răspundere. Neplata la termen va plăti majorări. Vreau să fac o mențiune. Deci la contracte încheiate cu primăria nu sunt scutiți de penalități. Deci taxe și impozite locale. Deci dacă, nu vorbim de contract. Dacă mai dorește cine a dat la acest de hotărâți, ia cuvânt. Deci nu scoate din consilier. Vă rog. Gata. Dacă nu supunem la vot, care e pentru? Cine este pentru? 7, 8, 9. Împotrivă?
Cine se abține? 1, 2, 3, 4, 5. Vă mulțumim. S-a epuizat și punctul 7 din ordine zi, merge la punctul 8. Deci la punctul 7... Eu, în numele cetățenilor care au penalități la datorii, vreau să mulțumesc consilierilor care au votat și au dat dovadă că sunt trimiși de cetățeni în Consiliul Local să le apere interesele. Este un drept care i s-a dat printr-o lege, o ordonanță de guvern. Parlamentarii și guvernul a dat această ordonanță de guvern prin care toți cetățenii României pot să aibă niște facilități fiscale la plata penalităților. Deci de-aia vreau să mulțumesc celor care au fost de acord și a dat dovadă că într-adevăr sunt cu cetățenii care au trimis aici. Da. Deci nu este... Bun. Trecem la punctul 8 în ordinea de zi. Domnul primar, vă rog să-l împiedicați. Cum mai acum? Sunteți pregătiți moral? Nervi? S-a luat. Da, avem la punctul numărul 8 proiectul de hotărâre privind vă rog, liniște. Taxe speciale de salubritate pentru persoanele fizice la nivelul comunei Căiuți. Ce facem aici? Știți că am discutat un pic mai mult săptămâna ședința trecută. Seama viitorului proiect de hotărâre, noi am avut în discuții la nivelul primăriei. Am ajuns la un consens. Dumneavoastră știți discuțiile, dacă aveți discuții sau păreri, obiecții pe seama acestui proiect de hotărâre. Domnul primar, v-aș ruga eu personal și poate și colegii mei explicați mai pe înțelesul tuturor cum s-a întâmplat. Deci, bună și cât ar ajunge și ce faceți calcule, ați avut contabilitatea. Deci, noi făcând parte din asociație, asociația a făcut licitații care au durat câțiva ani și cu realizarea gropii de gunoi, este un proiect mai mare. A câștigat o firmă, s-a aprobat un preț care să acopere costurile de 3,76 RON persoană pe lună, preț care ieri am avut o discuție cu directorul ajung la societate de acolo, care a spus clar că prețul, deci eu nu spun, este bătut în cui, este aprobat de asociații. Și pe baza lui, este în baza prețului aprobat, este licitația care s-a desfășurat și cum va trebui să plătim. Au fost cazuri la 2-3 primării unde au venit cu prețuri mai mici sau mai mari, unde s-a repus în discuții în atenția Consiliul Local respectiv. Știți cum e aici cu gunoiul? Ca să fiu mai direct, vrem, nu vrem, va merge înainte. Deci, omul plătește, nu plătește, va plăti. Suntem parte din această asociere, suntem producători de gunoi. Ori ce se întâmplă la oraș, acum vin la Căiuți. La Căiuți, în comune. Căiuți, că discutăm despre comuna noastră. Deci, vrem, nu vrem, cu aceste măsuri se va merge înainte. Deci, dumneavoastră, suntem aici, luăm o decizie. Eu cred că nu este atât de speriat, că dacă pui 3, 7, 6, 3 persoane, ai pune 10 lei pe lună cu noi și veni și ele de la poartă, ați văzut în punctele unde nu se poate ajunge. Am venit cu niște tomberoane care o să le punem acolo și omul se ducă să-și pună acolo. Dar va plăti această taxă? Deja l-am pus. Deci această taxă se va plăti. Deci nu vorbim că punem, facem sau nu facem. Deci va trebui ușor, ușor să ne urmăm cursul. Da, vă mulțumim. Chiar la punctul ăsta, chiar eu, un minut dacă vreți să mă aduc. E adevărat că la nivel de orice comună, sat, de 26 de ani s-a lăsat de izbelești. Igienizarea comunei, în special pungile, pitoanele și tot ce vreți dumneavoastră. Datorită înmulțirii societăților comerciale, a magazinului, a localurilor care au existat, s-au înmulțit bitoanele, punge de plastic și el și el de toate. Și au început să le aruncăm noi cu toții. Și noi suntem aici.
mergem cu mașina, cu căruța și lăsăm în tarla. Lăsăm pe pășuni, lăsăm pe drumuri. Ăsta e adevărat. Noi am făcut ce dezastru s-a întâmplat în țară. Nu altcineva de afară a venit. Acum trebuie să plătim niște bani să facem igienizarea comună, adică curățenia, tot gunoiul din casă, din, eu știu, de acolo, din curte. Nu mai pune că problema, domn primar a uitat să spună că gunoiul de gras se duce în groapă acolo, unde se face o groapă. Acolo. Aia s-a discutat. La, așa. După la nivel. Nu asta e cauza. Cauza e alta, oameni buni, să înțelegi toți. Cauza e că oamenii nu știe prețul. Nu știe cât, domnule. Igienizare, igienizare. Dar cât mă costă? Cât mă costă 10, cât mă costă 15, cât mă costă... Omul să fie pregătit. Nu-i pregătit omul și nu știe cât. Aici este o cauză. Deci, și cauza trebuie să o rezolvăm tot noi de aici. Nu vine altul de afară. Nu-i de aici. Executiv trebuie să rezolvi cauza asta, să arăte cât costă un metru cub sau o tonă de gunoi. Asta ne trebuie de la executiv. Nu altceva. Nu le cerem altceva decât calcule. E personal suficient aici care poate să facă calcul. Este trecut în calcule. Sunt prețuri stabilite care, v-am spus, nu se... Pentru că domnul Vrânceanu azi a fost cumpl la vedere și la discuții, i-aș da cuvântul. Poftiți, domnul Vrânceanu. Eu, domnul, am o întrebare, că nu prea multe, așa și că mai cu minte. Când am văzut, am văzut. Ne-am avertizat, așa este, da. Întreb și eu, cum face ăstea după festivale, cum este în Blidară, să luăm un scurs, sau cum face ea să vină cu noi, om la 80 și ceva de ea, să vină pe el să-l aducă la Iona Rostoi, ca la poartă, pe întâi. Spuneți și mie, cum procedează omul ăla cu noi? Suci omul care îi serviciu pe mașina de gunoi sau l-a duce cetățeanul? Aici cum e problema. Deci, în punctele unde accesul la auto este greu, da. Vor fi puse acele tomberoane exact. Mari, sunt iar des. Omul se va duce să depună. Omul se duc, dar cine se ducă dacă omul ăla trebuia să târâi până la WC pentru el? Domnul Vrânceanu, câți bătrâni la blocuri... Domnul, dar stați fără, câți bătrâni nu sunt la Onești și știți unde duce gunoiul la Onești? Nu-i nimic, la Onești, în spatele blocului, sunt 5-6 tomberoane unde toți locatarii blocului duce și-l dă acolo. Dar ce faci cu Constantin Bucu, că amândoi în familia acest bătrâni? Ce faci cu Grigore Munteanu, ce aia este? Veniți cu o propunere, ce faci propunere? Da, asta eram să le spun eu. Veniți cu o propunere. Păi cum ați acceptat pentru gunoi? Cu noi tot trebuie. N-am acceptat neapărat noi. Deci este un proiect la nivel de țară care e transpus acum județul Bacău și care mai sunt undiți, fac parte toate comunele, când am aprobat asocierea, afilierea de 3 ani când discută pe acest proiect, trebuia să spunem. Eu aș zic ceva, aș da o indicație, domnule. Unde e o propunere? Spune, nu nicio problemă. Ar putea să mă angajez, domnule, nu ca să-l pună să care cu noi, pensați. Nu avem angajați care... Dar nu mai angajăm. Unde sunt cazuri deosebite, vom face măsuri deosebite. Asta e. Deci găsim soluții. Nu se pune problema că acum ați trei case. Contra niciunul, nu? Vă mulțumim. S-a epuizat și punctul 8 de la ordinea zi. Mergem la punctul 9. Avem, v-am spus, se aprobă... supra-traversarea limitii medii tensiunii pe o distanță 40 de metri, respectiv de la stâlpul tip C, numărul 99 existent al liniei electrice aerene de 20 kV derivații Pralea, până la limita DG190F Căiut, condiționat de obținerea avizului de la Direcția Județeană de Drumuri Bacău. Aveți toată documentația, este vorba despre tensiunea care s-a construit pentru alimentare cu energie și cu un transformator. Și trebuie această aprobare, vezi, Doamne, că se traversează linii medii. N-am să înțeleg, dar dacă așa cer... Dacă dumneavoastră a studiat materialul și a prins despre ce e vorba, vă rog frumos să comentați, dacă nu, punem la vot. Da? Care-i pen? Am uitat să spun cu domnul Matei. Nu cred că nu e o problemă, nu e vorba de contract. Păi nu. Nu se poate vota. Da. Nu știu. Ce să noi cu bani la Cristal. Dar nu știu cu bani de la Cristal. Cât pip compro. Da, bun. Dar ce nu știu. Dar ca să nu fie probleme cum trece. Da, bine. Da, ține, părerea mea. Reluăm o votare pentru când s-a rezumut doamna secretară. S-a rezumut numărul de votanți. Cine este pentru? Pentru pentru. Care e pentru? Deci, abțineri.
12. Abțineri? Două abțineri. Contra niciun. Vă mulțumim și la punctul ăsta merge la punctul 10. La punctul numărul 10 este rectificare de buget. Stați cum vă spun, domnule Mesaia. Vă spun sincer că și azi am văzut. Da, vă rog, acolo, sectorul vieții. Au fost repartizați autorități executive, cheltuieli materiale, bunuri, servicii 11.000, cultură, recreere și religii, pe cheltuieli ce avem, bibliotec, se plătește separat telefonii, mă rog, 10 milioane, 1.000 de lei, servicii de dezvoltare publică, bunuri, servicii 11.000 și agricultură, picicultură, vânătoare de bunuri, servicii 43.000, este o factură de plătit la contractul de pază a pădurii. Am înțeles că a studiat materialul acolo cu rectificarea bugetului. Ați înțeles unii să dau banii și noi vreau să cu comentat. Dacă nu comentați, punem la aprobare. Și să o luncim, boala să coacă poate. Vă rog, domnul Matei Laurent. Așteptam un răspuns la combatul de contabilitate de o jumătate de an. Mi s-a promis domnul primar, la următoarea de vreme. Asta trebuie să stau după pe am zis. Da. Dacă mai sunt din colegi, la capitol. Dacă nu, la aprobare. Care-i pentru? Împotrivă? Abține. Avem puncte diverse. Eu propun ca înainte de a discuta problemele noastre, văd că avem... Da, eu am zis întreabă. Da. Domnii invitați, noi mai avem de discutat problemele noastre. Dar puteți să participați. Dar pentru că răbdarea dumneavoastră a fost așa de lungă, să luați cuvântul și să vă spuneți părerea la ce ați venit aici, scopul dumneavoastră, să fiți spus de pur și o ședință de consiliu, cum fiecare vorbește și are de gând comunitatea respectivă să rezolve. Vă rog și prin cuvântul dumneavoastră să vă auzăm ce a depășit. Eu mă refer la faptul Hiltiu. Da. Nu s-a făcut nimic. Domnul primar e primar. Vă rog, întâi să vă recomandați să nu vă... Grânceanu Viorel. Poftiți, domnul Grânceanu. Nu s-a făcut nimic. Statul i-a primit, da? Statul i-a primit. Da, da, vă ascultă. Nu s-a făcut nimic de când domnul primar este primar în comună Căiuț, în Hiltiu. Șoseaua noastră e asfaltată, dar apare numai pe calculator. În rest, nu este nimic. Când mă rog să fac ceva... Degeaba și m-ați bătut și pentru satul Hiltiu. Și o să mă justific de ce. Într-adevăr, în momentul de față, dacă vorbim astăzi, mare lucru nu este făcut. Dar astăzi sunt în derulare investiții și cred eu până în martie, mai, iunie, cred că le terminăm, de 45 de miliarde, ceea ce înseamnă drumul Vrânceni-Hiltiu. S-a ajuns cu prima fază aproape de biserică. Nu știu, nu cred că timpul o să ne mai permite să turnăm un strat de asfalt, dar cei care n-ați fost... Nu se merită. Lăsați-mă să vă spun. Eu zic că am conștiința împăcată și v-am spus de ce. Pentru că la o investiție mare n-are bugetul comunicăit niciodată bani ca să o facă. Deci așa cum s-a făcut alimentarea cu apă în Căiuț, care e făcută toți din minica primar, lidar, mai multe, drumuri, au fost, cum să vă spun eu, ca o prioritate, poate și ca număr de locuitori, prima dată investiția primordială să duce acolo unde sunt mai mulți cetățeni. Satele care sunt mai departe și izolate, faci investiții și acolo, dar vin etapizat. Uitați că astăzi, către dumneavoastră vin, se face acest drum. Avem, începând pe proiecția bugetului de la anul, 1.800.000 de euro pentru apă canal în Hiltiu. Este făcut proiect, dar v-am spus, nu bați din palmi. Bugetul comunei Căiuț nu poate să acopere niciodată aceste cheltuieli.
Ori ca să facem proiecte cu drumul, mă chinui de 5 ani. Cu sistemul de alimentare apă canal, care să sperăm că va începe la anul, sperăm, cred că mă cer. Este semnat un contract de 1.800.000 de euro și suntem cu prioritate prinși. Va fi. Și ea ca vine peste apă, 2.800.000 de euro, raportat la 1.500.000 de locuitori. Deci nu trebuie să fiți dezamăgiți, domnul primar, n-a făcut nimic, dar să știți că eu n-am uitat că locuiți acolo. A, că este mai greu, într-adevăr, câți bani foarte mult de investit peste apă. Nu vin mâine cu 2 miliarde, ce să vă fac? Să mă uit la stele? Ce să fac cu 2 miliarde la Hetiucă? Dacă pune cea mai lungă distanță care avem, de la Florești până la Boiște. Acolo fac acum 3,5 km de distanță, să unim tot drumul ăla, nu mai trebuie 3 milioane de euro. Spuneți-mi, e o sursă de finanțare, sunteți cetățeni, corect. Aveți obligații, aveți și cerințe, dar haideți să o vorbim, realist. Că n-am vrut primarul. N-am vrut primarul, asta e ceapa mamei lui. Dar eu zic că nu m-am uitat și m-am zbătut. Da, asta e. Dispare, că este pe final. Dispare populația de Hrădiu. Dacă tot e Mărietu. Da. Același lucru îl spun și luăm acum pe un caz obiectiv, cartier, unde au apă și asfalt, unde vă spun eu, că mai mulți de doi cetățeni într-o casă nu sunt și aia zbătrâni. Îți plecați toți. Nu numai în Hrădiu. Și în Pralea, și în Popeni, și în Pridariu, unde au apă canală. Dar nu este impact. Impactul este că nu au locuri de muncă. Deci nu că nu are la Hirtiu șosea, am plecat om. Eu sunt conștient că n-au condiții de normale de trai, dar acestea vor veni. Domn primar, pentru ce s-a oprit fabrica la Cherestea de la Căiuț? Da, nu mă întrebați. Acolo munceau 100 de oameni, mai mult 100 de oameni. Fabrica la Căiuț, fabrica de la Almat, fabrica de la CAP. Nu s-a mai putut fura. Da, vreau să vorbeam. Ce nu s-a putut? Nu s-a mai putut fura de așa. Din domnii invitați care mai... Nu spuneai o fabrică cu 300 de salariați din furat, domnul Lumbar. Da, vă rog. Deci, așa că eu mi-aș dori că v-am spus că nu o să mai candidez, nu mai cred, dar o să las ceva în urmă să vadă pentru Hrădiu. Aș vrea să ne vedem peste un an, să vedem cine va veni dacă poate să le ducă. Că vă spun eu că nu e ușor, indiferent ce să vorbești sau ce să crezi. Invitat. Domnul Cernica, nu luăm cuvântul la invitat, domnul Cordova Taman, ați aduceți voi. Porții domnul, la diverse, ce aveți discutat atunci? Eu aș vrea să-i spun că da. Mă gândeam că... S-a ajuns, domnul Cernica, s-a ajuns. Vorbim, da. Avem o reprezentat, dar dânsul nu vrea deloc să ne... Nici să ne cunoaște, nici nimic. Dânsul trebuia să spune, de acum spune cu noi, că dânsul iau bani, este consilierul sau. Dar n-are numii. Domnul Motori, da. Așa spune, domnule, nu-i mânca numele. Așa. Domnul Motori trebuia el să spune ce este. Nu spune nici la ora actuală ce s-a întâmplat astă noapte, deci noaptea în urmă, ce este la Hrădiu. Ce este la Hrădiu acum, că trei mașini de poliție, este acolo oameni cu care-s bătuți, curați. Ce se prezintă cu poliția comunitară care nu vine la noi niciodată, nu-i văd pe stradă, știți ce o să rugăm? Să ne facem din nou pază, eu cu securea în grup, omul cu fărătoarea în gură cum era, și să mergem pe drum. Ori văd pe pușul la jocul, și stăm la ora 12, eu zic, plânge, sunăm la dumneavoastră și ne ridicăm. Aici ia bani. Și domnul consilier care nu vrea de loc, atâția ani de când este, nu răspunde nimic la nimic. Am să fie nimeni de acasă să ne întrești, mai fac văzut că de cum intra voi. Deci am spus, când ați dat voi să vorbim. Este grozav. Este grozav. Și nu mai spun, mai avem și o barastere sau ce asta acolo, de la casa Croceanu în sus, se rupe de acolo, vine basculante de 50 de toni, deci cu baratul și tot duce. Bun, cum a zis și domnul Vrânceanu, păi, domnul primar, cum se ia asfaltul ăsta? Să pleacă de la Florești, ajunge până la Roturi, mă ia de la Rățești, vine 5 metri, se oprește. Eu nu înțeleg acum, domnul, ia și un schem. Ce asfaltul? Care asfaltul? Păi asfaltul care vine de la Vrânceanu spre noi. Asfaltul de la Vrânceni până la ieșiri din satul Hrădiu. Până la ieșiri, deci încoace. Da, spre Boiști. Spre Boiști. Până în capul la Boiști. Am înțeles acum, da. Dar în schimb, și mai e școala asta. Școala asta vechi care este aici, este pericol. Mi-era rușine și nu numai eu, și domnul consilier și toți, au venit norvegienii, s-au uitat, a filmat școala aia, cu tirul 40 de oameni care au venit, s-au uitat și bă cea cruci. Și... Clădirea,
Ce clădire e asta? Vă rugăm, dați ascultare invitatului nostru care are cuvânt. Vă rog. Da. Iar ar mai ceva cu treaba cu școala de la Hârtiu, școala nouă. Acolo am văzut și cum spunea că la voi și că are cineva cheie, nu știu. Să știți că este foarte bine că cineva are o cheie la o școală, un om dintre noi, că și eu sunt pățitru, așa, ala om, se duce, mă credeți, mereu pe acolo trage cu ochiul vechi, un cal, o oaie, un om, un copil care sparge geamurile și este atent cumva aici pe acolo. Dacă nici asta nu mai este, vă spun la școală, nu, acum nu mai este nici un fel de gard, poate. A luat porțile mari care intra cu chivul în curtea școlii și le-a dat serviciu la frate. Cai și oi pășe, paște până domnul director a fost acolo. Și doamna Butu și ei toți. Oile de pe acolo, deci ei la ăla, băi, vine, ia oaia de aici, două la strâne, două oaia, ține pe frumpa acolo cu undeva. Se sparg geamă. Avem o școală, care eu singur, ca să ajungă repede, cu nevastă, cu treaba cu Bergenii, îmi primim 25 de ani de lucrări cu Bergenii, mi s-a lăsat acolo. Deci chiar și stația mare. E venit aici, la copii, scaun, tot ce este bănci. Eu am dus la casa Păroșeanu, domnul este aici, 44 de scaune, tapițate tot la casa Părăscan acolo. Dar de Bergenii. Și plus ce mai aveam ori. Mi și frică să mă duc mâine, să mă mai uită la lacul ăla, că ori mai fi, să nu mai e. Am pățit-o. De două ori a venit, ne-a spart acolo, era domnul Costel, polițistul, care... A, acolo l-a propus cu treaba cu, cu poliția comunitară, dacă nu, noi plătim. Să meargă, domne, să vină cu rândul, să meargă, mergem și noi cu tine, cu ei. Ajutăm, pot, eu, voluntariat, merg, că pot și până. M-am zis, mergem cu ei. Noapte, domnul ce la noapte, mergi cu noi, până la rezerv cu mașina, mergem până la prale, vinim înapoi așa. Care îl vedem noaptea, pe la ora două noaptea, sunt copii, se surcă, 8-5 erau pe Odacii, și Odacii sunt orașul de aia de 70. 8-5 erau pe vieți morți, m-am gândit, Doamne, dacă mor ăștia, bănuțul mă și mare. Cum se poate așa? Dar niciun om nu vine, nu vine să se uite acolo. Gândiți-vă, credeți, fac orice, orice fac, mă duc voluntariat, mă duc peste tot, lucrez, și toată lumea. Bine, mai aveți ceva? Vă mulțumesc mult, domnule. Eu, domnule, invitați. Care din invitați mare? Domnul Lepșa Traian, eu mă leg la punctul cu proiectul de la șoseaua care se face acum. La biserică acolo se putea taia doi broi, să se iau un metru jumătate, să extindă partea rău, decât să se bage, să dărâme casa praznicală acolo. S-a băgat un onel, nu știu, care este cu construcțiile acolo. L-am izbănit. Vă rog, lăsați domnul să-și spună toate părerile și toate discuții să aibă. Așa, da, era cu fadroma acolo și drăma malul din colțul casei prăznicare. Casa este făcută de mine, din economia mea, am făcut-o eu. Singur. Care el vrea să, nu știu, că m-a dat și-o drum până la fundație. Băi băieți, du-te băi și caută de treabă, ia-ți fac drumul de aici și du-te de aici să nu-ți mai fac altceva. Și-a luat și în urma mea s-a dus iar. Și-a luat, mai este jumătate de centimetru până la fundația gardului a cimitirului. Ori eu am cheltuit bani pentru casa aceea, dar pentru toată lumea am făcut-o, nu n-am făcut-o pentru mine, că eu am pământ, nu am făcut. Al doilea punct, cum a spus Răjlanț, eu sunt de părere că de la 1 ianuarie încolo să facem baza cum făceam înainte de doi oameni în sală. Plecam de aici, mă duceam dincolo, veneam înainte și nu se întâmplă nimic. De când e baza comunitară, s-a furat vaci, a început să umble pe-n case oameni acum. Nu, nu, mai aștept. Niciodată, eu nu m-am întâlnit, am mai făcut și eu naveta, m-am dus încolo-colo, dar niciodată ca să te întâlnești cu o persoană de la cap, de la paza comunitară, în sat, eu niciodată nu m-am întâlnit, seara. Avem un om care e din masa de... De acum. Să mai pui indicatoare și Hârtiu, delimitare de viteză. Da, asta e iară. 40 și 150 la oră prin drumul Hârtiului, s-a lipit de pe toate colțurile.
Deci toate să le aștereți pe ori. Să veniți aici, pe tine, iar ideea și iar continuă discuția și nu se mai termină. Dar nu, al treilea punct, eu mai am de complet ceva. Al treilea punct, cu gunoaiele care se cadă, se cadă dincolo de trotuș. Avem vaci, avem oi. Toate gunoaiele se cadă dincolo de... Mi se pare că am trebuit să a făcut o groapă cu noi de la Țigan de Vale, în partea aia acolo. Văd că s-a redus groapa aia și acum toate mașinile, toate deșeurile se duce dincolo de trotuș la noi acolo. Asta nu este un... Eu, mai ales vara, duce mortăcie, duce vara, dacă mergi începând de la ieșire din Iotiu și până când ajungi dincolo de pot, trebuie să mergi cu batisanguri, vara. Nu se poate așa ceva. Tot cu noi, dacă eu se duce la Iotiu. Bine, domnule, să vă mulțumim. Noi am înțeles, Iotiu, aceleași probleme. Domnul primar, dacă vrea ceva, să completezi, dacă nu rămâne așa. Cine? Domnul primar, dacă vreți să le spuneți ceva. Trebuie să le răspund, nu spun. Nu, dacă vreți. Nu sunt la domnul cetățenii comunii, i-au făcut o interpelare. În primul rând sunt surprins că ați venit astăzi aici. Știu că ați fost invitați și cine v-a chemat. Și mă surprinde este că în 12 ani de când sunt primar nu v-am văzut niciodată, să vă plângeți cu toate dumneavoastră, ne-am mai întâlnit. Dar eu m-aș bucura să veniți în număr cât mai mare. Să vă spuneți problemele, că dacă ați fi venit, cred că cu 5 ani poate mergea spre asfalt, să schimbam opinia. Dar am mai spus-o și mi-o asum, și o repet și v-am spus mai înainte, vis-a-vis de Hârtiu, ceea ce se întâmplă. Și scăp un porumbel din gură, să știți că și un candidat la funcția de primar, care câștigă, își ia în ordinea cronologică promisiunile. Știți ce înseamnă ordine? Cronocepe, picăiuți, pasul de voturi, băgăm investiții, pralea, blidare. Adică nu că sunt eu ipocrit să-ți mă înțelegeți altfel că am uitat. Nu, că n-am uitat de Hârtiu. Ce v-am spus, o să vedeți, zeci de miliarde o să intre. S-a amânat, nu s-a uitat. Cum trebuie să vă spun eu că din Hârtiu, când susțineți pe cineva, trebuie să susțineți pe cineva în care credeți. Și care credeți că va fi pentru dumneavoastră să investiți? Eu poate n-am reușit să vă conving și nici dumneavoastră pe mine că trebuie să facem un partener. Dar totuși eu n-am uitat Hârtiu. Și o să vedeți că rezultatele muncii mele ca primar se vor vedea poate peste un an, doi. Nu vor veni alții și vreau să fie capabili să ducă mai departe proiectele care le am. Dar suntem oameni, știm unde stăm și tare știam că o să ne întâlnim și o să vorbim de niște lucruri care s-ar putea să rămână doar amintiri. Dacă eu am fost bun sau cineva venit, nu va fi bun. Vreau să vă mai spun un lucru cu paza. Că ați menționat-o. Știți, domnul Cernica, am mai încercat. Există atât de mare reticență vis-a-vis de pază, în care, dacă vine Hârtiu acum, dumneavoastră nu aveți voie să faceți peste 62 sau 65 de ani. Bază. Eu vă întreb un lucru, haideți acum, arătați-mi Boi și Hârtiu vreun cel 30 de tineri care corespund ca să facă pază. Dar acum de când e plătit banii ăștia la băieții ăștia care sunt... Eu nu știu unde am luat, s-a mai auzit de pază, nu tot plătim. Nu este o taxă locală care se plătește, este un serviciu de poliție locală, sunt 4 salariați, 5. Poate 5 la câte hectare are comuna să ajungi pistol, într-adevăr. Există o lacună în serviciul lor, am zis acolo vin niște băieți noi, poate vom reuși să facem ceva, să fie mai bine în atenția dumneavoastră, dar nu putem spune dacă ai poliție locală, împăzește locuința sau vine nu știu ce, că sunt două mașini de poliție, păi se bat oameni, dar vin câte două știu jandari la două săptămâna în comună. Nu e bine nimănui, mai vin și pompieri. Da, cum v-a spus și ce, îți ia calul, îți ia vaca, îți omoare. Așa este. Nu, dar asta nu trebuie să aruncăm acum toată vina pe Consiliul Local, primar sau poliție locală. Nu e poliție de stat, nu e și altcineva, mai sunt jandari. Dar, mă rog, partea comunală este un lucru care eu nu vă, cel puțin cât ai mai stat primar, vă pot promite că o să aleg acest... Eram bătrân și umblam și se făcea paza, domnul primar, se făcea paza. Erau alte legi. Domnul Traian, deci acum când e poliție locală, să văd să se spargă după noi legi. Azi noaptea a fost în spargerea aia care putea să o omoare femeia.
Dumneavoastră ca pază comunală, eu dumneavoastră de aici, în afară de domnul Vrânceanu, niciunul nu corespunde să facă pază. Și eu sau gata. Dar vă puteți aduna, vă puteți organiza și singuri, noi vă dăm concursul cu poliția locală și la nivel de stat să hotărâți că noi 20 de cetățeni facem pază, fără să implicăm poliția locală. Cine mă pot vede ca voluntar până că doi băieți chine cum aduc el până capul șapă, am zis. Problema cu domnul Motoi, nu că mi-a părut să spun, bă, e așa neamă. Nici și prieteni, dar mie... Corect, dar eu vă spun altceva, vă spun altceva. Știți cum e domnul Motoiu? El a reușit să convingă lumea să-l aleagă de astea mandate, dumneavoastră ați candidat, n-ați reușit să-l convingeți pe nimeni să vă aleagă. Aici e diferența. Ca să le vin la treabă cu noi, aici mă duc eu. Am avut contract, ca timpul lui. Dar Motoiu are undeva niște bani ca să aduc el să facă drum, a gândit eu să-l aleagă. Nu. Domnul Motoiu ar trebui să facă și de aibotomelor de acolo, ca consilier, chiar în poarta lui. Eu am avut contract 3 ani de zile cu firma din față. Și întorcea mașina chiar la domnul Mulțumesc. Am o nebuloasă aici vis-a-vis de o balastier. Ascult mașini de 50 de tone. La ce punct vă referiți? La Casa Parohială de... Da, este părul Mihai Leasa. Știți că am avut reclamații, cred că n-am avut în viața mea când m-a reclamat omul ăla de acolo. Mergeți acum și vedeți, vedem de unde s-o luat. S-o dus când am trimis odată să curățăm și facem canalul. Da. Prin lege, râile până în 5 km sunt administrate de comună, primăria Căiuță. Deci care pot să trimită să execute lucrări. Dar nu știu câte sute de mii sau ce s-au mai luat, au fost niște discuții foarte bine, așa le puteam lăsa. Că el se colmatează. Și înainte de baraj, mai specialist, s-a făcut o gaură. Dar aia trebuia să continuăm, să luăm tot balastrul ăla de acolo. Că ăla se înalță, se înalță, se înalță și la un moment dat, o să mai ia bunica. A reclamat, n-are decât să-și lucare. Știu care. Da. Deci haideți să nu credeți că este cineva și vedeți că de câte ori s-o lua balast, nu uitați-vă și nu se duce. Că spune că balastul ăla, eu vă dau, că îi vrea 3 mașini gratis, ducă să toarni cu balastul ăla. Nu. Haideți să fii realist, ce mai are... Da, s-a înțeles. Dar nu, ce mai avea ca să răspundi? O să luăm măsuri cu școala veche, într-adevăr, să o demolăm. Cu școala cealaltă. O să încercăm să dăm altă destinație. Altă folosință, este numai o grupă de grădiniță, anul ăsta nu putem, dar și cu Blidarul la fel. Trebuie să găsim și Vrânceanu la fel, acestor locații trebuie să găsim o utilitate publică necesară pentru cetățeni. Că să stai cu 5 copii, nici nu are grijă, nici nu o duci, nici nu se justifică. Dăm un centru cultural de zi la Vrânceni, sau mă rog, ce gândim de asta? E școală mare, poate de-a clase și ar trebui bine văzut de cineva. Și nu lăsăm să se ducă produsul puțin. Da, șoseala, șoseaua e mare. Acolo băgăm 5.000 de oameni case de juri, doamne, ferește de ucruțeilor, de ceva, e băgat acolo, nu. Cu limitatoare de viteză, într-adevăr, acum după ce facem drum, o să fie marcat corespunzător cu tot ce înseamnă. Limitatoare, indicatoare, dar... Putem noi spunem 100.000 de indicatoare, că aveți câțiva tineri gelatiu care cred că trebuie să depun noi frână. Dale, da, mie înseamnă. Scrim numărul, scrim numărul. Și dați-l la poliție. Ce credeți pe pralea, dacă sunt limitatoare, nu merg și fără carne copiii după aici. Ce să noi gândim? Nu asta e rezolvarea. Rezolvarea asta în educație mult. Ce mai avem? Cam atât. Bunoaile care scară peste troturi. Cu asta ne luptăm. Asta s-am aprobat mai înainte. Iar cu gunoiul de animale, avem acum un proiect de 1.100.000 de euro. Groapa de gunoi care este în derulare și se va face. Este groapa de gunoi pentru gunoiul de graj. O să ne doteze cu încărcător frontal tractor, cu remorcă, cu vitanjă, cu utilaje necesare, contra cost ai două remorci de gunoi, o să se stabilească pe tonă un preț, vine de la primărie serviciul respectiv, vine cu tractorul, cu remorcul, cu încărcătorul, se încarcă gunoi și o duce la groapa respectivă. Deci nu or să mai fie acceptată ideea că ne-a costit că are două vaci și a făcut crămada de gunoi. Dacă îl reclamă vecinul, vinde și vacile și casa să plătească amendă. Deci, nu, de drept acolo ne îndreptăm. Era un caz, acum chiar l-am întâlnit,
cu cineva care îi dă o amendă că dacă își vindea și vaci și animale, nu știu unde am avut, nu? Da. Cu nu mai rețin. N-avea cu ce să acoperi debitul. Și să nu credeți că statul în timp nu își va lua bani. La mediu e amendă sub 50 de milioane. Milioane nu există. Vă mai facem o întrebare și acolo asta suntem. Da, domnul Traian. Vrâncene, Hiltiu și Boiștea solicită depozit de lemne în centru în Hiltiu. Da. Boiștea? Toate pistea. Avem... da, este greu cu lemnele, de foc, nu? Da, e foarte greu. Că, acum este și mai greu, prin noua lege silvică. Noi umblăm singurul acum, lucru, cum e ca peste tot, singurul lucru e o firmă privată care se face depozit în comună cum și afară la ferest. Dar poate și primăria să facă așa. Nu. Deci nu avem pârghiile legale ca să facă primăria depozitul de foc. Noi putem face și o să fac o interpelare către prefectură, către guvern, prin care să aducem la cunoștință că cetățenii nu au lemne de foc. Deja să știi, s-a creat o stare de haos. Cei care lucrează în direcția silvică, domnul Matei, amândoi, domnul Roșcan știu. Bun. Este o problemă la nivel de țară. Bine, omul și-a bun de la forța de unii și ce are o casă. Am auzit unele comuni care s-au făcut depozit de lemn în interiorul comunii pentru ajutătorul populației. Da, dar nu primăria. Primul... Dar e și aceea ce primăria. Este depozitul. Depozitezi, are eu corul silvic să meargă. Nu cred că nu vin de lemn, dar nu știu dacă mai poate să vând. Mai vin de la persoane fizice să poate. Ca să vii de la Hiltiu cu căriciorul, că pe acolo Hiltiu sau în Vrâncen, să duci cu un căricior cu ceva. Acum nu înțeleg altfel. Zâmnic, bă, că pleacă un camion cu lemne la Hiltiu. Chiar la cetățeni nu dă pădurare? Că văd că tot trec stieti la Hiltiu, mașini, nu le dă la cetățeni. Haideți să spun care este. Toată lumea într-un sat. Dacă este un parchet de exploatare, nu o fi neavut. Acum, ce putem noi să facem o adresă la care mă gândesc cumva să răspund pozitiv și direcția silinică, să ne spunem întâi să asigure necesarul de lemn de foc populației. Da, corect. De zonă și pe urmă exterc. Acum chiar vorbeam la ocolul silvic, că toată lumea spunea că vin mașinile să ia. Dar, într-adevăr, e județul Brăila, Tulcea, o parte din Vrancea care nu au masă lemnoasă. N-au de unde lua. Și ca volum, unde vin? Vin în Bacău, din volumul mai mare, vin, mă rog, Suceava sau unde se duc? Vrancea? Au depozit de combustibil, toate orașe, toate comunele. Au de unde lua. Dar ăsta se comerțează. Dar alea tot private sunt. Să se aprizioneze prima dată cam satele, așa ar fi bine. Și restul ce rămâne să dea la prezent. Se seamănă piața liberă. Da, și la voie, da. Așa ar fi. Piața liberă, exact cum apare. Nu se duce niciun neamț, niciun austriac sau un francez la primar să-i spună că nu am lemne de foc. Când depozitele sunt cu lemnele în saci, care te duci să-ți iei. Niciodată nu se duce. Pentru că e piață liberă, ai un venit, te duci să-ți asiguri traiul, lemnul de foc, apă, canal, e depozitul ăsta așa în căință, care este o consilie. Mi se prinde de mine, dar din comun nu vine mai scurt. Hai că dăm cu ușa la diversă la corect, dacă nu era de atât. Da, domnul Mate, dacă vă dăm cuvântul la diversă acum, după ce termină invitația, că așa am stat aici, nu? Domnul Mate. Sunt profesor de educație fizică de la școala Brăiuț. Educația fizică în catalogul clasei școlare e undeva în a doua parte, mai spre sfârșit. Așa cum și problema mediului cu gunoaiele, și am fost consilier în anii 2000, s-a ridicat problema asta de mulți ani și e timpul să se aplice și e o măsură bună. Eu zic că e timpul și la educație fizică să intervenim, să facem ceva. V-am urmărit în filmulețele de pe internet și mulțumesc pe această cale domnului Ungureanu. Eu am venit cu inițiativa, așa cum am văzut că s-a pus problema la o ședință, să vină cineva să ceară sprijinul pentru sport. Noi trebuie să plecăm de la educație fizică. Sunt aici persoane, în primul rând cu domnul primar, domnul președinte de ședință, domnul Drirea, care s-au implicat în sportul local. Căiuțul a fost de multe ori pe primele locuri în
fotbal, dar noi trebuie să plecăm acum de la educație fizică, fiindcă în școală îi educăm. Dacă vă aduceți aminte din istoricul fotbalului local, s-au adus și jucători din afară. Ei, trebuie să pornim această educație de la cei mici. Și, din păcate, noi nu beneficiem de o bază materială corespunzătoare timpurilor actuale. N-am venit aici să ne certăm, să vă spun de ce ați făcut aici baza materială, dar am venit acum ca să reparăm această greșeală. Nu vreau teren sintetic, sunt realist, dar vreau să puneți pe prioritate investiție la anul în curtea școlii de la școala Căiuț, măcar jumătate de teren de ciment. Eu mă mulțumesc pe așa. Noi, care am fost în școli de, din anii înainte de 2000, noi am jucat pe ciment, asfalt și nu-i nicio problemă. Cu timpul se poate îmbunătăți, fiindcă baza asta sportivă întâi s-a adunat ciment, apoi asfalt și apoi suprafața sintetică. De ce spun asta? Cum a fost timpul ăsta acum, inclusiv până în zilele actuale, se poate juca pe aceste condiții. Dar nici de cum am eu acolo, pe terenul unde se organizează bâlciu, unei pământ cu iarbă. Deci e mâl, copiii au jucat alături, dincolo, spre gară, pe partea cu iarbă, dar la fel, condiții improprii de joc. Noi avem niște rezultate remarcabile. Chiar dacă în contextul în care nu multe școli se implică în competiția de handbal. Eu, inițial, am fost la școala Pravea din 2010. Îmi pare rău că nu m-am dus mai din timp. Am venit cu inițiativa de a implementa handbalul în școală, care se pretează foarte bine dintre cealaltă jocuri și la categoria de vârstă a claselor 5-8. Împaci și pe fete și pe băieți. Așa, dacă mergem cum merg mai toate școlile din zonă și din țară doar cu fotbal, înseamnă să discriminăm fetele. Și avem rezultate. Anul trecut școlar am luat locul 1 la faza județeană, la handbal la băieți. Acum doi am locul 2. La fete, la fel, am luat o mențiune, ne-am clasat meritoriu. Vreau să dăm această posibilitate copiilor din comuna Căiuț. Nu doar la handbal, nu doar la fotbal. Se poate face, avem o comună frumoasă, cu posibilități. Și fiindcă dumneavoastră mă bazez că sunt oameni care susțin sportul în continuare. Plecând de la școală, putem apoi dezvolta și pentru tineret și pentru celelalte domenii sportive. Dar vă cer acest sprijin, fiindcă eu altfel îmi complic pregătirea echipelor care merg în competiție și a școlarilor în fiecare an școlar. De exemplu, la mine sunt ieri, dacă vă aduceți aminte, când e zăpadă, eu n-am mai putut practica afară sportul în aer liber, așa cum ar trebui normal. Mă duc, mă chinui pe la Unești, roagă-te de un coleg, roagă-te de altcineva și de aceea eu sunt convins că bugetul nu e mare, așa cum s-a pus problema în atâtea ședințe. Și nu visez la lucruri mărețe. Nu visez la sală de sport, deocamdată, dar trebuie să o punem și pe această în plan, mă scuzați-vă. Ideea de bază. Comisia de învățământ, cultură, așa cum este ea mai largă, cu sprijinul doamnei secretar, să ne sprijin pe partea legislativă, cu o parte din cadrele didactice de la școală. Nu-i numai problema acestui teren. Dacă veniți să vedeți curtea școlii, și este mare, și asta ar trebui să ne bucure, ea trebuie amenajată. Haideți să facem un plan, pe termen lung, bineînțeles, și să vedem cum o putem organiza. Fiindcă ea trebuie să arate cu totul și cu totul altă. Eu zic că nu-i întâmplătoare prezența mea aici, nu am venit cu ceva, cu adresă scrisă. Repet, vreau sprijinul dumneavoastră pe partea legislativă, dar vreau să vă sprijinez, ținând cont că urmează aprobarea bugetului cât de curând, vreau să considerați prioritate această mini-bază, care pentru școală contează foarte mult. Eu vin aici cu pregătirea echipelor care merg în competiție, dar e una când fac 2 ore pe săptămână în cadrul orelor de educație fizică acolo la școală. Ca să vin la atâta distanță aici, mie mi-este foarte incomod.
S-a dus sora, copiii în zilele de astăzi nu mai sunt așa rezistenți. Deci, cel mai bine este să fie în curtea școlii. Sunt multe de discutat, dar eu aici am vrut să vă sensibilizez și aici am vrut să pun accent. Eu zic că se poate. Dacă se vrea, un teren, ați văzut cum arată, are 40x20 dimensiune. Nu trebuie un strat foarte gros de ciment, fiindcă nu vor trece mașini pe acolo. Eu zic că se poate realiza și cred că puteți să faceți acest lucru. Mulțumesc frumos! Bine, vă mulțumesc, domnul profesor Angel, pentru cuvântul domnului primar, dacă are de aceea răspunsul. Da. O iau de la faptul că ați spus că baza materială e o greșeală. Nu este o greșeală, este o realizare și am să argumentez de ce. Au mai fost critici, sunt reclamat și la DNA cu baza sportivă. Când vrei să faci ceva bun și este făcut ceva bun, nu-i bine. Într-adevăr, baza sportivă, materialul care o avem, cred că 50 de comuni nu au. E un disconfort în a deplasa copiii aici, dar baza materială când a fost realizată, a fost realizată pentru toți tinerii din comună, nu pentru o școală anume. Deci nu înseamnă că dacă se făcea baza sportivă, și până o să vă spun de ce s-a ales locația asta, am mai spus-o din ianuarie, dar mai revin. Se făcea în curtea școlii, era o bază izolată. Nu. Este o investiție publică la care orice tânăr din comuna Căiuț care vrea să facă sport, să practice un sport, handbal, n-avem pusi, că am zis că o să achiziționăm și pentru basket. Handbal, mini-fotbal, tenis, alergare, mă rog, poate beneficia de această bază. Nu numai copiii. Nu? Asta înseamnă că le îngrădim un drept. În al doilea rând, în momentul când s-a făcut documentația pentru această bază sportivă prin fonduri europene, singurul teren disponibil care era eligibil pentru realizarea acestei investiții era acest teren, pe care era cadastru, pe care era liber de sarcini și care corespundea unor norme. Deci nu credeți că este făcut întâmplător, că am vrut eu să fac baza aici și nu în curtea școlii. Nu, în curtea școlii nu aveam cum să fac la acel moment. Nu era nici cadastru, nu era nici tablat, nu era nimic. În altă ordine de idei, în curtea școlii avem, nu știu, chiar am să mă interesez să văd de finalitatea acestui proiect, o discuție și un, cum să spun eu, mai laborioasă pentru construcția unui after school. Deci dacă se realizează acel și suntem pe o listă la guvern, cu prioritate, știți discuția, au fost de 6 luni, pentru realizarea unui after school la școala de la Căiuț. Și eu cred că o să realizeze. Dar este loc pentru mai multe. Nu știu cât loc ar mai fi, cât e din mare after school-ul. Că este cu program prelungit pentru copii. Și iar este făcută o investiție pentru toți copiii din comună. Va fi o locație unde vor veni părinții să nu mai duc copiii la Onești. Că 60% își duc copiii la Onești. Unde după ori copilul rămâne acolo cu educatoarea, îl culcă, când le ducă. Deci de asta era terenul de sport din spate. Pe jumate din terenul de sport era inițiat un proiect pentru parc, care n-a fost finalizat la momentul respectiv. Nu poți să vii cu alte investiții pe investiții care au în derulare prin mediu. Ori acolo ideea este, în timp dacă cineva vrea să o mai ducă la capăt, de a se face un teren de sport ca lumea. Deci chiar un teren de sport pentru echipe de fotbal mari. O sală de sport. Și o sală de sport o aveam trecut aici, da. Dar sala de sport chiar vă spun că... Măcar una singură. Una singură, ca poziții și ca teren liber, e la școala Popeni. Și iar o să fie în disconfort. Bine, sincer, sau o ducem în curte la prale. Unde e mai mare disconfort. Deci trebuie să te gândești unde ai. Dați-mi o locație unde avem un teren. Nu, dacă în curte la școală am pus after school-ul, ca de orice altă investiție. Că este destul de mare. Am pus sala sportivă, o să fie o sală izolată care se adresează 80% copilul la școală, într-adevăr. Dar sunt și restul tinerilor care vor acces la ea.
merge țintănic, vedeți unde-i pus, nu-i pus în curtea niciunei școli. Sunt investiții prin școală care se pot face punctual. Bază sportivă pentru școala de la Căiuț, Popeni, Bridar, se pot face la față. Să vă spun astăzi, investiția pe terenul de ciment, prin normele care sunt astăzi, eu nu mi-o asum. Dacă dumneavoastră prin școală, pe cheltuieli materiale din bugetul care sunt primiți, puteți să faceți acest lucru, dar trebuie să vă asumați. Nu face investiții. Dar nu investiții. Puneți că este poziția unde veți da, le reparați. Nu investiții. Că reparați. Deci aveți calea în țărea și le reparați. Dar prin normele actuale, dacă un copil își crapă capul pe ciment, răspunde. Da, bine, nu mai e ce era. Uitați-vă unde sunt terenuri de sport să vedeți dacă nu-i prea duc ăștia copiii. Betonate. Domnul primar, ce să eu știu ce e. Trebuie să purtăm și un dialog. Da, nu-i problemă. Haideți să luăm Oneștiul, care e cea mai apropiată locație. În afară de Dimitre Cantemir, care a reușit o suprafață sintetică, identică cu cea de la școala Călinescu. În rest, toate suprafețele sunt cu asfalt. Asfalt, ciment, e tot pe acolo ca suprafață. Așa le-au prins. Eu nu vin aici ca un străin, eu îmi doresc pentru locul ăsta să dezvoltăm educația asta fizică, care, din păcate, e la pământ. De ce nu mai sunt rezultate în sportul românesc? Pentru că nu mai sunt susținute competițiile la cei mici. Dacă nu mai primenirea asta, vedeți, spuneam chiar că Iuțu aducea de la Onești jucător. Vedeți, în Liga 1 avem străini. Chiar dumneavoastră, domnul Drilea, spuneați, nu să susținem o echipă de fotbal. Avem încă jucători, avem talentați, care, dar ei, din păcate, nu sunt sprijiniți. La Cașin, dacă mă ajutați un pic, Curița, nu? Am impresia că au o echipă de junior. Și noi putem asta, dar hai să plecăm totuși cu prioritățile. Eu n-am venit aici că asta trebuie făcut. Am cerut sprijinul Comisiei Consiliului, al doamnei secretar, a dumneavoastră, haideți să ne întrunim, când sunt mai multe idei, găsim calea cea bună. Haideți odată să pornim la drumul ăsta. Avem totuși acolo destul teren. S-a poziționat after school-ul? De acord. Dar găsim... Eu sunt de ce totul de amdoasele? Da? Trebuie teren neapărat. Se pune accent că se măresc numărul de ore la 3, de la 2 la 3. Din păcate nu sunt încă profesori suficienți. Trebuie copilul să facă mișcare. Jocul dezvoltă mult. Eu am nevoie, dacă vă duceți și faceți un sondaj de opinie, dați un chestionar la elevi, dacă s-ar putea să facă 90% educație fizică. Ei doresc asta, dar nu au condițiile care trebuie. Haideți, contribuiți și dumneavoastră să plecăm la drumul ăsta. Eu chiar discutam cu el la modul sincer, aveam un dialog pe ideea asta, dar oare mai prinde noi un profesor cu condiții de astea? Haideți să le dăm aceste drepturi, că până la urmă sunt niște drepturi la vremurile astea. Eu atâta vreau să capă de la dumneavoastră în seara asta. O promisiune certă că putem porni la drumul ăsta. S-a înțeles. Domnul primar v-a spus. Nu, nu mai bine. Și dumneavoastră adresați și Consiliul. Spuneți-vă, nu vreau părere. Eu vă spun cert. De la școală la teren se face 5 minute. Nu, dar este și microbus deocamdată. Vreau să vă spun ceva. Nu că nu sunt de acord cu Gabi. Sunt foarte de acord cu Gabi, dar atâta timp cât avem o bază sportivă ultramodernă, cu tot ce trebuie, acum o să vină, o să facem vestiarii, după norme. Am făcut parcul ăsta alătura și vă spun de ce, la cerința mai multor tineri căsătoriți, copii mici, că sunt care vin, dau 24-25 de ani căsătoriți, mai joacă un fotbal, fetele sau copiii, știți unde stau aiurea. O să vedeți că iese parcul ăsta și o să vedeți ce minunății de parcul o să iasă. Că l-am în imagine ca proiect, cu jocuri de, cu locuri de joacă pentru copii, unde este un parc general, poți coboare duminică și la Pralea și de la Gheltuiu și oriunde. Deci este o bază centrală, nu putem localiza pentru că, ce spuneți dumneavoastră, așa e. Fac un teren la Căiuți. Foarte bine, o să vedem. O să implementăm undeva. Că sunt programe care putem face un teren. Dar trebuie făcut și la Pralea 1. Că și copiii vor să joace, și fotbal vor și ei condiții. Și bătrânii vor un centru social, vor un centru de ziua să recreeze, știu. Deocamdată eu zic că școala Căiuți aproape, vorba lui Gabi, din a luat în calcul microbuzul. Este foarte aproape, faceți 5 minute, veniți 5 minute plecat la o bază sportivă. V-am spus,
De ce s-a pus aici? Chiar credeți că era mie să o pun aici? Aici a fost terenul care atunci se putea face pe el. Că sunt, când apare un program, te uiți unde am și dai drumul. Domnul primar, dați cuvântul sau nu? Vă mulțumim și domnul primar. Și am fost răbdare. Nu sunt împotrivi. Este răbdare, că iau de putem? Este răbdare. Păi da. Din Comisia de Cultură, vă rog frumos, președintele, să spună ce părere are despre problema profesorului cu educație fizică în comună. Vă rog frumos, vă puneți problema destul de serioasă. Care-i președintele Comisiei de Cultură și Învățământ? Și de putere toți. Care-i președintele? Vă rog frumos, să vă spuneți părere. Domnul Lungu. Sunt la cultură. Nu, președinte. Domnule, tot la cultură să fie împărăteasă. Nu vreți să-mi dați cuvântul? Da. Dar asta e că n-am trecut direct la diverse. Păi nu, legătură cu ceea ce am spus. Și dacă ești cobrat, îi poți scapa. Domnule, eu v-am cerut să-mi dați cuvântul și atât. Poți să-mi dați cuvântul. Nu mă rogi dumneata să dați cuvântul când vrei eu, nu când vrei dumneata. N-am înțeles. Ori conduc eu așa, dacă nu conduc eu dumneata. Domnule, dar n-am înțeles, băi frate, ce nu se mai cunoaște. Eu mi-am cerut să-mi dați cuvântul. Da, mă rog, haideți. Nu, ce? Da, să când nu primarul conduce aici așa de. Nu, așa este, m-a spus. Dacă nu vreți să vorbesc, nu vorbesc și gata. Așa, domnul... Era, nu vreau să vorbesc, nu? Era domnul Motoiu, la rând. Să-i dea replică lui domnul Cernica. Haideți, că cea mai lungă ședință. Trebuie să înțeleagă. Domnul primar, dacă n-a de zăptare, eu nu fac politică. Domnul Zălea, eu nu fac politică nici la biserică, nici prin comună și nu sunt nici membru PNL, nici PDL. Asta e replică de rău. Nici la biserică, nici unul. Ești membru președinte. Păi spune că ești membru. Nu sunt nici membru. Păi spune că ești membru președinte. Ce spui? Nu, nici președinte. Domnul Brânceanu, vă rog, să replice viitor. Bine că da, ia să fie. Domnul Cernic, nu mai avem drept. Domnul Cernic, am luat loc acum. Unul de domnii, de acolo, cei trei, eu mă prezentam. Domnul Cernic, vă rog, am luat loc acum. Dacă vreți să asistați la ultimul punct din ședință, dacă vreți să asistați la ultimul punct din ședință din viață, stați și liniștiți aici. Vă rog. Că te-ai adus pe listă la PSD și... Am dreptul să vă poate scapa. Ok, de ce să fii consilier? Trebuie să poate așa. Aici e anarhie de acum așa. Să ne acoperi cu discuții fiecare, face ce vrea mai bine. Gata, gata, liniște. Vă rog frumos. Liniște. Hai să nu politizăm problemele comunei. Domnul Lungu are cuvântul la divers. Am trecut direct la divers. Mulțumesc, domnul. Da. Problema cu polivalența asta s-a construit cu aportul tacit al nostru, anumitor consilieri. Eu am spus de prima dată, locația e foarte proastă. Domnul primar nu trebuie să-și joace volei sau handbal cu salariații din primărie. Suntem singura primărie din țară care avem polivalent în curte. Hai să fim singuri. Da, polivalent asta, domnule. S-a luat în scos, domnule. Da, mi s-a luat în teren. Domnule, terenul respectiv. Ce frumos teren. Era terenul cu dăci cai care cumeșteau de rinelași. Vă rog, vă rog, domnul Grea, dați-i dreptul acum. Da, da, da. Deci, vă rog, dumneavoastră, dați exemplu ca primar. Acoperiți discuții din ședință. Eu am spus... Eu v-am atras atenție la începutul ședinței treaba. Gabi... Și atrag la toată lumea atenție. Păi de atunci o transformăm în haos și gata. Sunt pe ședința dacă vreau. Hai, dar cum? Dom'le, știi ceva? Dumneavoastră n-aveți răbdare. Vreți să vă arătați peste tot mai mare și mai... Nu se poate așa. Aveți răbdare să-i ascultați pe colegii voștri aici. Hai, dar cum? Hai, vă rog frumos, fiți disciplinați dacă... Dați exemplu ca primar aici a comunii. Eu am solicitat acum 10 ani un studiu de sezabilitate în legătură cu Casa Rosete, terenul și școala. Deci niciodată Casa Rosete nu o să meargă, deci tot pentru cultură, tot pentru elevi și pentru copii, pentru tineret este gândit proiectul respectiv. Deci studiile astea de sezabilitate trebuie să implice școală, terenul de fotbal și Casa Rosete și parcul. Când s-a făcut polivalent, am spus să fie inclusă sau terenul respectiv, când am spus să fie inclus în studii și încadrat în cadrul școlii. Nu s-a vrut, nu știu ce a vrut domnul primar sau ce avea cu școala. Exact cum spune dânsul.
Este o ordine în care se fac lucrările. Sper că după 2016 cine va fi, va implica studiul ăsta de fezabilitate care trebuie neapărat făcut în legătură cu Casa Rosetei, cu parcul, cu școala și făcute toate cum trebuie. Și aș veni cu o propunere pentru sport la școală. Gândit un teren, după proiectul respectiv ăsta care a fost făcut aici, și cândva, alt primar, care va fi, poate folosește nocturna, că măcar atât se poate folosi de aici. Nu se poate folosi? Și s-o mute la școală. Și de aici? Da, da. Da, domnule, că e făcută fără... Dar îl băgați direct în pușcărie. Nu-l băgăm, domnule. Nu. Domnul, dar chiar vorbiți. Haideți să vă spun ceva. Vreau să vă întreb ceva fără să vă spărați. Explicați de față tot Consiliul, uitați camera pe dumneavoastră, ce înseamnă studiul de fezabilitate, la ce spuneți dumneavoastră? Toți ați auzit de el și vorbiți. Studiul de fezabilitate. Dar spune, că ați zis că faceți la școală, spuneți dumneavoastră ce înseamnă studiul de fezabilitate. Studiul de fezabilitate și studiul de impact. Ce înseamnă? Se fac niște calcule, se fac în funcție de capacitatea școlii. Domnul primar. În funcție de capacitatea școlii, de anumite criterii care sunt de populație, de, la nivel de... Deci se încadrează într-un program de ceea ce vrem să facem în Casa Rosetei. Dacă vrem să o facem pentru cultură, trebuie gândit. Ori muzeu, ori... Deci asta implică studiile respective. Dacă nu avem un plan amplu după care să mergem, să implicăm școala, Casa Rosetei, parcul și terenul din spate, este haotic. Ăla nu-i studiul de fezabilitate. Studiul de fezabilitate, domnul, îmi pare rău să vă spun, este analiza unei investiții pe care urmează să și o rostuie, și rostuie, domnule, și rostuie. Din punct de vedere financiar, al locației, al punctajului care poți să le iei, de ce să spune dacă este fezabilă? Dacă poți să o realizezi, fezabilitate înseamnă fac un studiu de fezabilitate pentru ceva ce să poți să realizezi. Domnule, pentru noi visăm studiul, să facem el studiul de fezabilitate este legat de studiul de impact, asta înseamnă. Studiul de impact este un studiu care se face cu un anumit număr de cetățeni. Păi dacă sunt de acord cu anumite probleme, pe numărul de elevi, pe dezvoltarea școlii. Asta înseamnă. Ce să înțelege din dialogul ăsta? Asta trebuie. Înțelege ceva? Nimic. Păi da, nimic. Deci asta trebuie făcut. Noi referitor la studiul de fizabilitate, cineva la televizor, nu mai rețincine, 80% din bani cheltuiți anacuta. Și totuși fără așa ceva. În general, tot. Niciun proiect nu se poate face fără o... Nu se poate face, dar s-a cheltuit bani aiurea pe studiul. Doamne, trebuie făcut o documentație ca lumea în legătură cu școala, cu Casa Rosetei, cu parcul și cu stadionul din spate. Da, bine. Altfel, nu facem nimic. Bun, mulțumim, Casa Rosetei, avem... avem făcut SF-ul, avem făcut tot. Suntem aproape de implementarea proiectului pentru finanțare. Asta înseamnă, nu știu cât, Alexandru, cât era, 100 și ceva de milioane, nu? Deci, Casa Rosetei, ca să o aducem la adevăr, cu trebuie implicată, acolo, să vedeți. Trebuie implicată, cu școala, cu terenul. Păi, dacă deci, eu v-am spus că suntem aproape de a se aproba dacă acest proiect... Dacă îi dăm utilitate comună... Domnul primar, am înțeles aspectul, domnule. Cu asta să-mi pun la ziua aici. Da. Bun, vă mulțumim. Domnul Onier. Eu am mai ridicat problema asta. Acum am fost 4 puncte. E vorba de podul Răcăiuț. Haideți să căutăm să urgentăm repararea podului. La Helbiu. Și pus indicatoare de tonaj, limitare de tonaj. Datorită acestui fapt, podul se distruge. Una. Școala nouă la Helbiu. Haideți să facem cum am propus și cu aia la Brânceni, să o dăm în grijă unui de la 416. Să aibă grijă de ea. A văzut ziua când s-a uitat, geam spart, ușă, pac, anunță poliția, anunță primăria. Deci zilnic el să treacă pe la ea. Fiți râs cu timp de la alea 9 zile pe lună. Ca un, da, doi oameni, e bună ideea. Aia la Brânceni este, și la Brânceni este. Ce care am nevoie? E bună ideea. Un 416 poate să fie și poate să nu fie mâine. Acolo sunt momentele inventate. Poate să fie, lasă. Pune-mă, cum spui altul.
Dacă băgăm într-un an 12 oameni acolo, ce-ai făcut cu școală? Nu vorbeam pe ăla la 416 în școală. O să țină tot femeile care au fost... Ăla la 416 să asigură un fel de pază... Un fel de pază, de protecția școlii. Vedeți unde am spart pe lângă școlii. Da, acum e vorba de drumul ăla. Eu am discutat cu cetățenii, s-au schimbat total puțin părerea, îți mulțumim de faptul că s-a început acel drum. La Heldiu. Da. Dar, un simplu lucru, ar trebui puțin mai supravegheate lucrările de proiectant. Nu aveam atenție de șantier care e permanent acolo și noi... De cine este în drept să mai stea puțin să mai fie atent la cum se fac lucrările. Da. Și noi acum ne ducem la... Se pun un străculeț de balast de pârâu cu argilă, după aia vine cu macadam. De asta deci, deci, eu vă spun, cred că momentan au fost și de plinitir șantier și cei de la ISC până acum. Nu știu dacă își poate permite cineva să joace. Și am fost să văd chiar cum se face. Zic eu că e cu responsabilitate. Bun, problema care a ridicat-o domnul Traian la biserică acolo are dreptate. Da. Deci acolo putea puțin să ducă puțin pe dreapta, către Duță, îndulcea puțin și curba, și îndrepta curba și nu rupea din malul ăla. Faptul e consumat. Deci, de momentul, da. Haideți să vă spun un lucru. Și deci, ca să mă înțelegeți. Și iluminatul la Florești. Am iluminatul... Nu știu la câteva oară care adică această problemă. De poate de la asta din problemă este realizată. În 2012 noi l-am venit echipa. Am plătit, am semnat contractele pe puncte, n-au agreat anumite societăți și l-am dat. Am avut această echipă. O să fie. O să fie. Am înțeles că a fost o echipă pentru schimbarea becurilor pe rețea. Da. Puteau totodată să facă și o regularizare a iluminatului public. În aceeași chestie, că vă spun, sunt zone unde sunt 3-4 becuri la rând, sunt zone unde nu sunt 5-6 stâlpi, e iluminat public. Sau e lampa întoarsă în curte, să ilumineze omul în curte. Așa a montat-o el, că sunt cuviți cu cei care au montat-o. Dacă e iluminat public, să ilumineze strada, nu în curtea omului. Poate să vină Dumnezeu, nu să mai pun decât în curte. Da, deci, indiferent că așa este, este scăpat un pic de mână, au venit cei frumos XY buni, s-a pus la toată lumea. Da, da, corect, așa este. Deci, haideți ca să vă spun cu drumul. Da. Cu drumul ați văzut că este marcat cu vară. Este un proiect care nu au voie să abat un centimetru. Când vor veni să verifici, dacă așa e proiectat și a trebuit să rupă, nu puteai intra la ăla. Ca la Mihalcea. Unde avem o problemă, trebuie să îngustăm drumul. Păi v-am spus acolo. Vară ce te-am gândit, eu venit acum cu mențiuni, cu tot felul de justificări, că efectiv el, dacă știm din mult, a intrat în drum. Păi a intrat, pentru că atunci când s-a construit gardul, nu s-a dus nimeni. Nimeni, corect. Aia, s-a dat voie. Ideal, și-a făcut titlul și... Acel mal, de la biserică, acel mal de la biserică către Lepșa, pe partea dreaptă. Ei au decopertat drumul, s-au pus balastru sus pe mal. Acolo este o zonă unde se poate înzepezi perioada de iarnă, că e dos și toată zăpada acolo. Deci se zicea balastru. A făcut, s-a lăuțat 2 metri. Toată zăpada, când o să zic acolo, să fie o problemă cu unul înzepezitul. De la biserică, partea dreaptă, către... Deci, acolo o să o ia... Lasă un pic, stai un pic, lasă asta, Gabi. Haideți să vă spun, într-adevăr, noi ca... autoritate comunală, avem și școli, și biserici, și alea. Dar asta nu înseamnă că i-am spus într-o zi domnului Bătămanu, știe că s-a supărat pe mine, poate la o chestie de furii, nu sunt moașă comunală. Dacă ajung eu să mă la școală să-l iau cenușa, dacă mă uit eu la biserică să le dau cu mătura, las-o în ceapa măsă de viață. Am venit cu solicitare și am finanțat mare parte din bani pentru acoperiș. O rămas un rest. Să-mi facă, s-a schimbat. Pentru centrală, pentru etajul de sus, bani. Am dat, nu, că n-am ajutat școala. Dar ce vrea, știți cum e și cu școala? O luăm, o ținem numai noi în brațe. De-aia este director, director ajung profesor, mai trebuie să facă și ei. Vin eu să mă organizez să-mi mătur curtea. Nu sunt stare cu atâția oameni de servici primăvara, sunt darile lui Gabi, să ducă cineva să curiți de iarbă. Despre ce vorbim? Păi dă-ți dai doamna directoare și cealaltă bine mersi. Întrebarea s-a pus cu ce ajută primăria școala. Păi, cu ce ajută? Ajută, destul. Școala arată cum arată la Căiuț datorită investițiilor din partea primăriei. Primăria le-a făcut tot. Da, abonamentele la profesor nu s-a mai decontat de mult.
Păi n-au fost bani aprobați în buget. Vedem acum dacă dumneavoastră sunteți de acord să aprobați câteva sute de milioane pentru transportul cadrelor didactice. Dacă sunteți de acord, n-am nimic împotrivă. Este lege, într-adevăr, care spune că trebuie să facem asta. Dar vă întreb atunci, cadrele care lucrează la primărie ăștia cu 7-8 milioane, când vin și stă și dă adeverințe și înregistrează și muncește pentru omul de rând, nu le dă nimeni nimic. Că am văzut și eu ce referate și îmi scriu cadrele. Nu sunt împotriva învățământului, Doamne ferește, am ajutat, da. Deci, să vină să mă întrebi, au centrale datorite nouă, au școala igienizată și termopane și toate investițiile datorite nouă. Noi am băgat bani în școli. Și am băgat bani. E proiecte europene, să știți. Am fost atât de abil când au venit primii bani, ne-am dus și am cerut bani pentru toate școlile. Că nu aveam la primărie de școală. Deci și cer întors, s-a învățat. Și la mine, vin o dată săptămână. Nu mai dăm. Dar arătă-și tu că poți face ceva. Eu nu acum nec, e gabe aici, dar am 5 oameni de servici și trimit eu mâine jumătate de mașină de sort, poate să ia pe cheltuieli materiale 15 saci de ciment și cu cei 4 sau 2 hândrălăi mari care are acolo, mamă, îi dau și o betonetă. Ce beton torn de nu știi nimic. Și repar. Se poate face, dar trebuie să vrei. Eu nu mă duc ca primar în viață. Eu trebuie să fac proiecte, eu trebuie să am grijă de finanțări, să mă duc unde mă duc ce fac. Atunci nu și-am. Haideți, bine, Alice. Domnul Matei, la urență. Da, o singură problemă, că vorbeam de iluminat public. Știu că și la Prale sunt ceva probleme, nu mari, dar sunt niște becuri sărite, în jur de vreo 5 becuri. Dacă este până la ședința următoare, e mult, pentru că vin sărbătorile și pe niște rezolve. Deci mă duc eu în seara asta, sau mâine seara, să văd cu cine se au legătura, cu domnul viceprimar, cu cine se vorbesc. Da, cu domnul Vici. Să ajung și în Prale, în rest, în Popin, Căiuți, Hertiu, Vrâncene au fost. Da, nu au fost. Dar nu au fost, că am lăsat spre Pridarul și Floreștiu, că avem promisiuni că va face punctele de aprindere și când va face. Sperăm să în 2-3 zile să ne lege. Acum marea problemă, că n-au agreat firma cu care lucrăm, n-au agreat dat-o pe măsa. Că e o mafie mai mare decât credeți și la Ion, uitați-vă cât plătesc oameni. Domnul Manuel. Mai e o problemă la Pridar, v-am de aproape un an de zile. Două familii care nu ați putut să aprobați ajutorul de mormântare. Ați promis și au rămas promisiuni. E treaba de Vrânceanu și Matei. Mă aduceți aminte la prima rectificare, se pare posibil să mai avem importanță, prindem tot ce aveți probleme din astea de ajutoare, îi avem și pe aia cu 50 de ani, sunt mai multe. Așa mai dă și diplomii de sfârșit. Și Cătunul de la Marinești nu s-au lăsat tomberoane. Știți ceva? Nu poate să lăse tomberoane peste apă. Dar dincolo cum l-au lăsat? Dincolo unde? La Urichesul, în capul punții. Și l-au trecut de apă? Da. Păi n-o să-l iei pe el, dacă l-au lăsat acolo. N-o să-l iei cigunorii de acolo. În momentul când îngheață pe rom așa de gunoi, nu poate să treacă prin gheață. Și dacă îl dă din coace, nu avem nicol trece. E pe apă. E punte, este punte, exact. Acum, la Marinești, dacă nu poate să le pună că intră un pic mașina pe nată, dă-i în ceapa mamelor. Aia, cum chiar, dar ce vor, nu să le facă asfalt? Ei, la Prale, la fel, le-au pus toate... Chiar mai avem un pic de fac niște asfalt ca să intre cu mașina. Păi, la Marinești, de acolo. Când le anunță bani, îi mai fac și aia... Nu, la Marinești, au pune bine, cum a pus în cap, în pot acolo, cu așa. Din răză nu le-au pus. Dar și din coace nu mi-a fănică. Poate cu așa, pune din coace la... De cum? La tigrea din coace, poate, de cum? Eu vreau să vă mai spun ceva și cu asta închei. Astăzi a venit echipa de consultanță și de proiectare pentru investiția care v-am spus. Deja s-au început măsurătorile topo pentru asfaltare uliții Popeni, ce v-am zis, uliță la Biserică Pralea, continuare drum Căiuți-Sat, da, și biserică. Biserică. Da. Ce mai avem? Drumul gare. La gare. No, la Bidar facem, aia o am zis că o facem din fonduri locale, aia, investiția așa mare. 2020. Sperăm, dacă ne ajută Dumnezeu, până în martie să fim pregătiți să depunem acest proiect. Cu toate studiile. Din aprilie intrați în campanie. Poftim? Din aprilie intrați în campanie. Nu mai am nicio problemă în campanie.
Vă las pe dumneavoastră să vă faceți pentru funcția de primar. Știa Dumnezeu să nu iasă proiectul. Dacă din consiliere... Tot chiar știu, bă, ce pot să vă spun și am spus-o la toți, în funcție de constructor, cât de repede se mișcă, așa-i dăm și bani. Deci nu se pune problema că proiectul la Hârstiu nu va merge. Nu va merge dintr-o greșeală care poate să facă cineva. Am înțeles. Așa că, încă o dată, domnul Hârstiu, nu credeți că v-am uitat, o venim mai târziu, păcat că o venit pe sfârșit de mandat, dar sunt niște bani prinși. Suntem cu prioritate și pentru apă canal. Am înțeles că nu este pentru identificarea becului la Florești încolo. Vă rog frumos! Puneți și un obiect la biserică, la Eudiu, pentru un interior. Am adunat toate cablurile de acolo, că a fost iluminat acolo cu cum se face. Am zis că la sfârșit de an, sincer, dacă cred că e ultima ședință, nu știu doar dacă mai apare o rectificare la ordinară, dar a trecut valul, am să fac în luna ianuarie, poate. Am zis că fac un remember așa, să vin cu o listă tot ce a realizat ca primar. Și chiar am să o trimis și la cetățeni. Vă să mai vadă și pe televizor, să vadă că totuși, zic eu, pe părerea mea personală, alții vor chiar decide să vadă dacă am făcut bine sau nu. Chiar vă treceți toate realizările? Cele bune și cele nebune. Dar vă spune la unul care trebuie. Dar nu e nicio problemă. Respect eu la ce gândesc am făcut, deci v-am spus, sunt responsabil pentru ceea ce am făcut și ce am greșit în viață. Deci, indiferent cine crede că eu mă ascund, după ceva se înșeală. Și dacă am probleme cu justiția, și dacă am alte probleme, eu ăsta sunt, atât am putut să fac. O să vedem în timp cine a avut dreptate, Durlan sau alții. Deci asta e, și o să o fac. Vrea domnul primar de proiectul ăsta mare, în care este prins și... Până sâmbătă eu pun balast în găul de la vot. Să-ți intervenționăm. Până la bărere. Și întrerup cuvântul. Domnul primar. Dar nu discutăm cu primarul, discutăm cu poliția. Ei, dar eu absolut treaba asta. Atunci tu te acasă, știi. Da. Îți zău așa, vie aici, faci mișto la ședință și fie de morții. E un bătrân de acolo, nu-ți rușine așa. E de ședință. Păi iau de urești așa la pensiune. Domnul Drilea, nu vă recunosc cât de exigent sunteți. Zice domnul, ați nu vă uitat la primar. Domnul primar spunea de un proiect mare care sunt prinsă și ulița de la Hrarea spre biserică. Da. Dacă tot se face ulița aia, se asfaltează, bine ar trebui să fie un pic mai lat, eventual cu întâlnit trotuar, și dacă s-ar putea lua în vedere și un car acolo în afiliu. Gar. Da. Dar nu. Dacă stau bine și mă gândesc, iar o să avem probleme cu proprietarul, că dacă o lățiește, ajungi direct în grădina la ștare. Nu? Dar poate ni-i dat cetru, odată ce reparăm clarul ăla. Da, dacă e proprietate privată și limită când se face măsurătoarea... Deja, acum trebuie vorbit când fac măsurătorile și aia, dacă vreți, dacă întâi îl faci. Acum, păi de asta nu știu. Vis-a-vis de anumite lucruri cu terenuri care se pretează. Facem proiectul ăsta, este pe la Casa Rosetti. Am vrut să ducem să-l implementăm, că-s bani foarte mulți. Ne-am trezit cu o bucată, nu corespundea și o lua naiba. Când a fost pus la locul ei când trebuia. Și fă măsurători, fă alipiri, dizlipiri, care necesită foarte mulți bani. Dar preocupare, timp, avizii, drumuri. Deja doamna secretară a completat, nu se poate care cadastru făcut și tot ce trebuie și nu poți să-i faci să da, nu, nu, mai avem, dacă dă Dumnezeu, din ce am mai primit o informație, posibil să înceapă construcția căminului de la Pralea, care este aprobat la finanțarea Ministerului Culturii. Vreau câți bani tot așteptăm. Poftim? Vreau câți bani buni tot așteptăm. Și ați așteptat să o realizați. Da. Dacă mi-aduc aminte... Cum era Dacă îmi dați și mie ascultare, și a doua problemă, acum sunt și eu mulțumit că am strigat din ani aici în ședință, cu toată întrerupere din 3 ani, când se rezolvă problema ulița de la Pralea înspre Biserica Catolică.
Și cu datvora, domnul Matei a accentuat foarte bine, pare bine cu el. Datvora trebuie făcut. A zis o leacă de oameni gospodari, că acolo trec fel. Eu, în înfiere, declar ședința închisă, vă urez sărbători fericite și la mulți ani la voastră. Toți cei care doresc la sfârșit de an, consilierii poate să vină la primărie, că nu prea vin.